din strevechea citate a Marii Uniri de la Alba Iulia, leagăn al culturii românești, vă aducem vestea bună a lui Dumnezeu, mântuirea sufletelor noastre, pentru că Domnul Iisus Hristos a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. Mântuitorul a spus: veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă. Cuvântul Sfânt ne arată: dacă veți cunoaște adevărul, lumina adevărului vă va face slobozi de robia păcatului. Bună seara, stimați telespectatori, și bun găsit din nou la emisiunea Miracolul Creștin. Sunt din nou pastorul Marius Hațegan, oaspetele dumneavoastră în această seară, și dorim ca și în această seară, în această emisiune, să ne apropiem din nou de Cuvântul lui Dumnezeu, să-L cunoaștem pe Dumnezeu, să cunoaștem numele lui Dumnezeu. Un subiect interesant și poate mulți o să aflați lucruri care nu le-a știut niciodată. În această seară o să ne ocupăm de numele lui Dumnezeu și în emisiunea viitoare poate continuăm despre Domnul Iisus Hristos, despre niște lucruri foarte interesante care sper să vă aducă multă lumină și să vă ajute să-L înțelegeți mai mult pe Dumnezeu și să ne putem apropia de Dumnezeu. Mulțumim lui Dumnezeu pentru viață, pentru sănătate. Mulțumim că El ne ocrotește, ne păzește și ne-a ajutat să putem să fim din nou alături în această emisiune. Este un har deosebit să fii în viață, este un har deosebit să fii în sănătate. Este un har deosebit să poți să vestești cuvântul lui Dumnezeu. Așa că facem și în această seară o rugăciune, chemăm numele Domnului: Doamne, Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov, Dumnezeu cel Sfânt, cel Drept și Adevărat, singurul Dumnezeu, Iahve, Jehova, te chemăm și în această seară în ajutorul și în sprijinul nostru și te chemăm în numele Domnului Iisus Hristos să vii tu și să-ți faci numele de slavă, să lași ungerea ta peste robul tău, să călăuzești întreaga lucrare prin Duhul tău cel Sfânt, să binecuvintezi întreaga asistență, toți cei ce văd și ascultă această emisiune, să fie binecuvântați în această seară, să pui o gardă de îngeri păzitori care să păzească întreaga rețea de transmisie, studioul acesta. Te rog să binecuvintezi tu televiziunea Alba TV, te rog să binecuvintezi asistența tehnică și tot ce se face, Doamne, să se facă spre slava ta. Nimicește tu orice plan vrășmaș, știm că diavolul se luptă să strice. Nimicește tu orice plan vrășmaș, pune garda ta de îngeri păzitori în tot locul unde se transmite emisiunea, rețeaua întreagă să fie păzită și ocrotită. Și încă o dată, Doamne, noi credem că și în această seară tu îți vei întinde brațul tău cel puternic și vei face semne și minuni. Atinge-te, Doamne, de cei bolnavi, atinge-te de cei care au nevoie de mântuire, de pocăință, Doamne. Deschide-le inima, străpunge-le tu inima prin Duhul tău cel Sfânt, ca oamenii să se întoarcă la tine, să îți dea ție toată cinstea și slava. Și eu, Doamne, să rămân ascultător, să fiu robul tău, să se știe, să se cunoască că tu ești adevăratul Dumnezeu și eu sunt slujitorul tău. Și îți mulțumesc, fiindcă știu că și în această seară tu vei face nespus mai mult decât înțelegem sau pricepem noi. Și de aceea te slăvim și te binecuvântăm, Tată Ceresc, în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Aleluia! Amin, amin, amin. Bun, haideți să vedem, fiindcă este un subiect lung, vor fi multe lucruri care le vom spune în această seară și, așa cum am zis, Dumnezeu să ne ajute să înțelegem. Primul nume sub care Dumnezeu se descoperă în Vechiul Testament este Elohim. Elohim. Cuvântul Elohim este tradus în Vechiul Testament ca Dumnezeu. Elohim, Dumnezeu. Terminația de la sfârșit, him, este de asemenea importantă, căci în evreiește arată că este la plural, adică mai mult de două persoane. Dumnezeu, Elohim. Aceasta nu înseamnă că sunt mai mulți Dumnezei. În Deuteronomul 6:4 scrie: Domnul Dumnezeul nostru, Elohim, este singurul Domn. Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și Dumnezeu Duhul Sfânt sau Sfânta Treime. De aici vine pluralul acesta, că sunt mai mulți. Este de fapt un singur Dumnezeu, dar sub trei forme. Este o singură ființă, dar trei personalități diferite: Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt.
Dumnezeu în trei persoane dumnezeiești. Foarte important, care sunt unul și același Dumnezeu. El este în același timp o singură ființă și trei persoane care sunt una. Foarte important, când Domnul Iisus Hristos face afirmație în fața ucenicilor, spune: Eu și Tatăl suntem una. Ucenicii îi spun: Doamne Iisuse, arată-ne pe Tatăl și ne este de ajuns. Și Domnul zice: Dacă m-ați văzut pe mine, ați văzut pe Tatăl. Deci, în alte cuvinte, Domnul Iisus Hristos era expresia Tatălui, ceea ce Dumnezeu ne-a prezentat nouă ca oameni. Spune în cuvânt că nimeni nu poate să-L vadă pe Dumnezeu și să trăiască. Adică noi, în trupurile acestea de carne muritoare, într-o formă atât de slabă, suntem așa de fragili, așa de trecători, nu putem să stăm în prezența lui Dumnezeu, ne-ar spulbera Dumnezeu, ne-ar topi, am dispare într-o fracțiune de secundă. Vedeți, de aceea spune că nu poate nimeni să vadă și să trăiască. Mă gândesc atunci când vom fi în trupuri de slavă, când vom fi acolo în ceruri, când vom fi îmbrăcați în trupurile acelea duhovnicești, o să putem să stăm în prezența lui Dumnezeu, dar în forma în care suntem nu putem. Toți cei care au anumite experiențe cu Dumnezeu sunt răpiți la cer, toți fac următoarea afirmație: am ieșit din trup, mi-am văzut trupul acesta muritor, rămas acolo în pat sau întins pe masă sau unde era. Sunt oameni care au avut moarte clinică și în timpul acela au fost duși să vadă anumite lucruri și au fost duși în alt trup, un trup care seamănă identic cu trupul nostru, însă trupuri de slavă sau trupuri duhovnicești. De aceea nu înțelegem, sunt lucruri care cunoaștem foarte puțin despre aceste lucruri, știm că ele există, știm despre aceste experiențe, sunt mii de experiențe din acestea de a părăsi trupul carnal și a fi dus în duhul, în trupuri duhovnicești, în diferite locuri, atât în iad cât și în rai, și li s-au arătat anumite lucruri. Dacă vreți să cercetați pe internet, găsiți extrem de multe experiențe de felul acesta. Bun, Elohim, Dumnezeul Dumnezeilor, Domnul Domnilor, Dumnezeu cel mare și înfricoșat. Cuvântul El, de la început, Elohim, înseamnă mare sau puternic și se referă în Biblie la Dumnezeul atotputernic. Elohim, arătăm că El reprezintă despre mărimea, puterea lui Dumnezeu, Him reprezintă pluralitatea celor trei, Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt. Cuvântul Elohim, tradus Dumnezeu, îl găsim de peste 2300 de ori în Scriptură. Deci cuvântul de Dumnezeu, Elohim, tradus Dumnezeu, îl găsim de peste 2300 de ori în Scriptură. Totuși, aceasta nu este un nume personal al lui Dumnezeu, ci un titlu oficial. Atenție! Ceea ce este El, Dumnezeu, Elohim. Cuvântul Elohim nu este folosit numai pentru Dumnezeu, ci și pentru oameni și pentru idoli. În Psalmul 82, versetul 6 spune: Eu am zis, sunteți Dumnezei, toți sunteți fii ai celui prea înalt. În Ioan 10:34-36, Iisus le-a răspuns: Nu este scris în legea voastră, Eu am zis, sunteți Dumnezei. Dacă legea ar numi Dumnezeii pe aceia cărora le-a vorbit cuvântul lui Dumnezeu și Scriptura nu poate fi desființată, cum ziceți voi că hulesc eu pe care Tatăl m-a sfințit și m-a trimis în lume, le zicea Domnul Iisus. Exodul 34:17, nu-ți faci un Dumnezeu turnat, de tot un Elohim turnat. Acest nume este un titlu al lui Dumnezeu, întocmai cum cuvântul președinte este titlul unei funcții, președintele statului. Este titlul ca funcție, nu numele, de exemplu, Iohannis, cum este președintele nostru. Președintele este titlul oficial al șefului unui stat. Nu este numele lui, ci este un titlu. Astfel sunt mulți președinți de companii, de societăți, de bănci, societăți misionare și așa mai departe. Numele oficial al lui Dumnezeu este Elohim, slujba sa. Deci numele oficial.
Elohim este un substantiv plural. Atunci când spunem plural, înseamnă că ne referim la două sau mai multe persoane. Această regulă este valabilă în limba română, dar în ebraică nu este așa. În gramatica limbii române există două numere singular care se referă la un singur element și pluralul care se referă la două sau mai multe elemente. În ebraică există trei nume, singular, un singur element, două, dual care se referă la două elemente și pluralul care se referă la trei sau mai multe elemente. Elohim este un substantiv plural, se referă la trei sau mai multe persoane. În Geneza 1:1 se afirmă la început Dumnezeu, trei sau mai mulți, a făcut cerurile și pământul. O altă sugerare a Trinității o găsim în Geneza 1:26-27, unde spune: apoi Dumnezeu, Elohim, a zis, să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră, deci plural, noi. Când vorbim de noi, deja este mai mult de unu. Înțelesul literal al cuvântului Elohim este cel ce manifestă puterea, cel tare. În primul capitol al Genezei, Elohim este descris ca cel care își manifestă puterea în aceste 10 cuvinte ce reprezintă acțiunea lui. A creat, a făcut sau a modelat, a mișcat, a zis, a văzut, a numit, a despărțit, a așezat, a sfârșit și a binecuvântat. Acestea sunt niște exemple de cuvinte care le găsim în ceea ce a făcut Dumnezeu, acțiunea lui Dumnezeu. Nici o ființă nu are nici o putere în afară de cea pe care i-o dă Dumnezeu. Deci, atenție, nici o ființă nu are nici o putere în afară de cea pe care i-o dă Dumnezeu. Puterea îi aparține lui Dumnezeu. Omul trebuie să lucreze pentru a avea putere în toate etapele vieții lui. Dumnezeu nu trebuie decât să spună și ceea ce el spune se împlinește sau ia ființă. Dumnezeu nu numai creează, ci și întreține ceea ce creează din nimic. Vreau să vă spun că găsim anumite expresii în care Dumnezeu creează din nimic și găsim expresii în care Dumnezeu transformă dintr-o formă în alta. Elohim, Dumnezeu, are puterea guvernării. Daniel a subliniat, prorocul Daniel a subliniat acest lucru, iar Nebucadnețar l-a experimentat. În Daniel 4:17 găsim: hotărârea aceasta a fost luată în sfatul străjerilor și pusă la cale înaintea sfinților, ca să știe cei vii că cel prea înalt stăpânește peste împărăția oamenilor, că o dă cui îi place și înalță pe ea pe cel mai de jos dintre oameni. Deci această putere absolută pe care o are Dumnezeu. Cu inima plină de mândrie, însă, Nebucadnețar a fost lovit de nebunie până în momentul în care a recunoscut că cel prea înalt este cel ce conduce. Apoi a venit mintea la loc și a devenit un adept înverșunat al acestui adevăr. Știți că Nebucadnețar s-a mândrit, s-a fălit, ce tare a fost el, ce mare împărăția lui, câte a făcut el, și Dumnezeu l-a transformat ca într-un animal. Pentru o perioadă de timp îi crescuse ghiare și păr, era ca un animal, se rănea cu iarbă, îl uda roa și ploaia și a stat mai mulți ani de zile până când Dumnezeu l-a smerit bine și apoi l-a readus înapoi și l-a recunoscut: da, nu sunt eu, ci este Dumnezeu cel ce este atotputernic și pune pe cine vrea și face ce vrea. Elohim, Dumnezeu, are puterea de judecată atât asupra indivizilor cât și asupra popoarelor. Când el lovește, nimeni nu se poate împotrivi.
El este forma de singular a numelui Elohim. Acest nume îl găsim în Scriptură de 250 de ori. De asemenea, îl întâlnim inclus în unele nume de oameni ca Samuel, cerut de Dumnezeu, și Ilie. Jehova este Dumnezeul meu. Dacă traducem numele lui Ilie sau numele lui Samuel. Cuvintele Dumnezeu și Domnul sunt traducerea în versiunea americană King James, sunt traducerea cuvântului din limba ebraic Jehova, deci Dumnezeu sau Domnul. Jehova este numele personal al lui Dumnezeu, acel nume care este mai presus de orice alt nume. Înțelesul acestui cuvânt este răscumpărătorul. De fiecare dată când este folosit în Scriptură, numele acesta este legat de eliberarea sau de izbăvirea pe care o dă Dumnezeu. În 2 Cronici 18:31 se spune: când au zărit mai marii carelor pe Iosafat, au zis: este împăratul lui Israel. Și l-au înconjurat ca să lupte cu el. Iosafat a scos un țipăt. Și atunci Domnul Jehova l-a ajutat și Dumnezeu i-a îndepărtat de la el. Deși numele personal al lui Dumnezeu Jehova este scris, el n-a fost niciodată pronunțat. Foarte interesant de știut asta. Evreii au considerat că acest nume este prea sfânt pentru a putea fi pronunțat de buzele omului. Vă dați seama? Este posibil ca această pronunțare să nu fie corectă nici astăzi, deoarece limba ebraică scrisă folosește numai consoane. În ebraică, numele Jehova se scrie cu YHWH Yahweh. Nu știm exact cum pronunțăm. Noi credem că îl pronunțăm corect, dar acesta poate fi pronunțat în multe feluri. Yehevech, Jihivech, Jahevach sau altfel, depinde cum pronunțăm. Înainte de a scrie pe o nouă copie numele Jehova, scribii, cei care scriau și transcriau anumite scripturi, își spălau mâinile și își curățau instrumentele cu care scriau, ca nu cumva să defăimeze numele lui Dumnezeu. Chiar în public, când cei ce citeau Sfintele Scripturi și ajungeau la acest cuvânt, ei nu-l pronunțau, temându-se să nu-l ia în deșert și îl înlocuiau cu Elohim sau Adonai. Elohim. Deci vorbim de Jehova. Deci nu pronunțau cuvântul Jehova, ci pronunțau cuvântul Elohim. Înțelegeți? Deci în prima parte am discutat despre Elohim și aici discutăm despre Jehova. Jehova, da? Elohim, care spuneam că îl găsim scris de peste 2300 de ori. Bun, mergem mai departe. Unul dintre motivele pentru care cuvântul Jehova a fost trecut sub tăcere este acela de a accentua sfințenia acestui nume în mintea oamenilor. Atunci când Domnul sau Jehova s-a arătat lui Moise într-un rug aprins și l-a însărcinat să-l conducă pe poporul Israel din robia egipteană spre țara promisă, Moise a întrebat: iată, când mă voi duce la copiii lui Israel și le voi spune, Dumnezeul părinților voștri m-a trimis la voi și mă vor întreba care este numele lui, ce le voi răspunde? Dumnezeu a zis lui Moise: eu sunt cel ce sunt. Eu sunt, mă trimis la voi. Jehova este eternul eu sunt. Jehova n-are trecut, n-are viitor, el este prezentul etern, cel care există de la sine, cel care s-a făcut el însuși cunoscut. Jehova a fost
legat întotdeauna de poporul său Israel. Prin actul salvării, al mântuirii, dar relația sa obișnuită cu creația, inclusiv cu oamenii nerăscumpărați, a fost întotdeauna ca Elohim. La fel este și astăzi. Dumnezeu este Dumnezeu tuturor celor nemântuiți, dar El, Jehova, este Tată pentru toți cei mântuiți. Atenție că asta este un lucru foarte important de accentuat. Deci, Jehova a fost legat întotdeauna de poporul său Israel prin actul salvării al mântuirii, dar relația sa obișnuită cu creația, inclusiv cu oamenii nerăscumpărați, adică lumea întreagă, a fost întotdeauna Elohim. Elohim. La fel este și astăzi. Dumnezeu este Dumnezeu tuturor celor nemântuiți, deci oamenii care n-au încă o relație cu Dumnezeu, și El este prezentat ca și Elohim, însă Jehova este Tată pentru toți cei care sunt mântuiți, în alte cuvinte, cei care sunt născuți din Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos le spune unora: voi n-aveți de Tată pe Dumnezeu, respectiv Jehova, voi aveți de Tată pe diavolul, fiindcă voi faceți voia Lui. Cu toate că Dumnezeu Elohim este Dumnezeul tuturor. Dumnezeu Elohim i-a creat pe toți, inclusiv bun sau răi, toți este creat. Însă când vorbim de Jehova, aici este vorba de Tatăl celor care sunt mântuiți, născuți din Dumnezeu, care au încheiat un legământ prin Iisus Hristos. Vedeți, este o mică diferență aici între Elohim și Jehova. Cartea lui Ioan ilustrează acest lucru. În capitolul 3 și 4, poporul din Ninive a strigat către Elohim, Creatorul, dar Ioan s-a rugat lui Jehova. Vedeți? E diferență. Ei erau pierduți, el era mântuit. După ce au fost mântuiți, ei au putut să-l numească Jehova pe Dumnezeu. Observați, nu știu dacă ați observat diferența, deci Elohim este Creatorul, îl găsim de 2300 de ori, în schimb pe Jehova îl găsim scris numai de 250 de ori. Este o mică diferență. Jehova, Dumnezeul celor mântuiți, Elohim, Creatorul tuturor. Și aici sigur că avem mai multe pasaje în Judecători, în Cronici, în Geneză, în Samuel. Nu avem timp să le menționăm pe toate. Cine vrea să intre în mai adâncime acestor lucruri le poate studia. Mai este un nume atribuit lui Dumnezeu și acesta este Yah. I-ah-i-ah. În versiunea King James îl găsim doar o singură dată, dar în alte traduceri corectate îl găsim de 48 de ori. Unii cercetători biblici cred că Yah este o prescurtare a lui Jehova. Înțelesul acestor cuvinte este același: cântați lui Dumnezeu, lăudați numele Lui, faceți loc celui ce înaintează prin câmpii. Yah este numele Lui. Yah, Yahve, Jehova. Bucurați-vă înaintea Lui. Psalmul 68:4. Numele Yah este legat întotdeauna de laudă și îl găsim pentru prima dată în Exodul 15. Deci Yah este legat de laudă. Noi trebuie să lăudăm pe Dumnezeu. Acum avem mai multe nume în funcție de ceea ce Dumnezeu face. Și v-am mai amintit despre cele 12 nume ale lui Dumnezeu. Exemplu, El Elion.
Dumnezeul cel preanalt sau Dumnezeul atotputernic? Geneza 14:20 pentru cei ce vreți să cercetați. El Roi, Dumnezeul care vede. Psalmul 11:4. Sau citește în Geneza capitolul 16 ca să înțelegi mai bine despre numele El Roi. El Roi, Dumnezeul care vede. El Shaddai, Dumnezeul cel atotputernic. Geneza 17:1-8. Adunai, Domnul sau Stăpânul. Geneza 15:2. Jehova sau Eu sunt cel ce sunt este numele cel mai frecvent folosit întâlnit în Vechiul Testament. Se pare că numele vine de la rădăcina Havah, care înseamnă fie existență, fie dezvoltare, sau a fi sau a deveni. Astfel, numele Jehova arată existența de sine a lui Dumnezeu. Numele Jehova arată că Dumnezeu are viață în El însuși, că El nu depinde de nimeni și de nimic pentru existența sa, care este din veșnicie în veșnicie. Jehova. În traducerea Cornilescu, cuvântul Jehova este scris Domnul, Domnul. Și deci nu poate fi deosebit în citire de numele Adunai, care este tradus la fel, Domnul. În Exodul capitolul 3 găsim poate cea mai bună descriere a numelui Jehova. Exodul 3, 13 la 14 și tot capitolul 13, dacă aveți timp să citiți, este foarte interesant. Apoi avem Jehova Ire, Domnul va purta de grijă. Geneza 22:14. Jehova Nisi, Domnul este steagul meu. Exodul 17:15. Jehova Shalom, Domnul păcii sau Domnul este pace. Judecător 6:24. Jehova Savaot, Domnul oștirilor. 1 Samuel 1:3, 17:45. Jehova Mikadeshem, Domnul cel care mă sfințește. Exodul 31:13. Jehova Rah, Domnul este păstorul meu. Psalmul 23:1. Jehova Tzidkenu, Domnul este dreptatea noastră. Ieremia 23:6. Și Jehova Shama, Domnul este aici. În Ezechiel 48:35. Vedeți, sunt multe, foarte multe nume. Acum, sigur că nu le putem reține pe toate și este intenția mea să vă spun că trebuie să le memorați. Am vrut doar așa ca să vă încerc să vă dau câteva exemple ca să știți cam de unde vine, ce vine, când intrați într-o discuție, să nu vă faceți de râs, dacă Domnul zice, Domne, este Elohim sau este Jehova sau este Jehova Rah sau Tzidkenu, Domnul, ăsta nu-i Dumnezeu adevărat, ba este. Deci am arătat că Dumnezeu se prezintă ca Trinitate. Jehova este un titlu oficial al lui Dumnezeu, așa cum arătam, dădeam un exemplu, cum este președintele unei țări, titlul de președinte nu este numele președintelui, cum la noi este Iohannis. Îl găsim ca și creator, este Dumnezeul creator al tuturor oamenilor, în comparație cu Jehova, care e Dumnezeu, Domnul, care îl găsim ca și răscumpărător, ca și mântuitor, ca și tată pentru cei care sunt mântuiți, care au încheiat un legământ cu Dumnezeu prin Iisus Hristos. Așa doar ca o mică recapitulare. Și apoi sigur că
amintim aceste încă o dată, El Elion, Dumnezeu cel preanalt sau Dumnezeu atotputernic, El El Roi, Dumnezeul care vede, El Shaddai, Dumnezeul cel atotputernic, Adonai sau Domnul, Stăpânul, Jehova, de care am mai amintit, eu sunt cel ce sunt, și îi spune lui Moise când va întreba copiii lui Israel cine sunt, care este numele meu, eu sunt cel ce sunt și nu mai este altul. Așa, Jehova Ire, Domnul va purta de grijă, cel ce ne poartă de grijă, Jehova Nisi, Domnul este steagul meu sau biruința mea, când se ridic un steag de biruință, Jehova Shalom, Domnul este pace sau Domnul păcii, cum se salută evrei, Shalom, Shalom, pace, noi zicem pace, ei zic Shalom, Jehova Sabaot, Domnul oștirilor, găsim de multe ori expresia aceasta, Domnul oștirilor, Jehova Makadeshem sau Domnul Sfințeniei sau Domnul cel care sfințește, Jehova Rohi găsim sau Rah, Domnul este păstorul meu, nu? Domnul spune că eu sunt păstorul cel bun, Jehova Tiskenu, Domnul este dreptatea noastră, neprihănirea noastră, Jehova Shama, Domnul este aici, prezența lui Dumnezeu, omniprezent, omniștient, omnipotent. Bun, mergem puțin mai departe să vedem puțin și despre numele lui Iisus Hristos. Este important să știm și despre aceasta. Numele lui Iisus se află scris de 612 ori în cele patru evanghelii și de 71 de ori în celelalte cărți ale Noului Testament. Deci, numele lui Iisus se află de 612 ori în cele patru evanghelii și de 71 de ori în celelalte cărți ale Noului Testament. Numele Hristos, singular, apare de 56 de ori în cele patru evanghelii. Deci era vorba de Iisus și aici vorbim de Hristos, Hristosul. Deci numele Hristos, singular, apare, subliniez aici să știm așa, de 56 de ori în cele patru evanghelii și de 256 de ori în celelalte cărți ale Noului Testament. Iisus este folosit înainte de moarte, îngropare și învierea sa, în timp ce Hristos este folosit după înviere. Vedeți? Interesant lucru. Hristosul și Iisus, Fiul omului, Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Deci, Iisus este folosit înainte de moarte, de îngropare și de învierea sa, în timp ce Hristos este folosit după înviere. În Fapte 2:36 ni se spune să știe bine dar toată casa lui Israel că Dumnezeu a făcut Domn și Hristos pe acest Iisus pe care l-ați răstignit voi. Deci ca om era Iisus, ca și Fiul de Dumnezeu era Hristos, Hristos Domnul. În Filipeni 2:8-11, la înfățișare a fost găsit ca om, s-a zmerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și a dat numele care este mai presus de orice nume. Înțelegeți? Nume mai presus de orice nume. Este o autoritate extraordinară în numele lui Iisus. Pentru ca numele lui Iisus să se plece orice genunche a celor din ceruri, de pe pământ și de sub pământ. Deci vreau să vă spun că sunt trei locuri bine specificate în Scriptură, în ceruri, pe pământ și sub pământ. Înseamnă că avem activitate atât în ceruri, este o activitate pe pământ, sunt ființe și sunt ființe sub pământ. Că dacă n-ar fi, n-ar spune că trebuie să se închine pentru ca numele lui Iisus să se plece orice genunchi al celor din ceruri, de pe pământ și de sub pământ, adică în pământ. Și orice limbă să mărturisească
spre slava lui Dumnezeu Tatăl. Înțelegeți? Că Iisus Hristos este Domnul. Repet. Și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos este Domnul. Numele Hristos înseamnă unsul lui Dumnezeu. Acesta este titlul oficial al Fiului lui Dumnezeu, Hristosul. Dar vedeți, totuși Dumnezeu a dat autoritate numelui de Iisus, ca în numele lui Iisus, nu așa am citit aici. La înfățișare a fost găsit ca om, s-a smerit, s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce, de aceea Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult, i-a dat numele care este mai pe sus de orice nume, vă dați seama, pentru ca numele lui Iisus, Iisus, să se plece orice genunchi al celor din ceruri de pe pământ și sub pământ și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu că Iisus Hristos, aici este combinația Iisus Fiul Omului, Hristosul Fiul Dumnezeu, Iisus Hristos este Domnul, Domnul. Sigur că sunt foarte multe taine pe care noi nu le înțelegem și avem încă multe de învățat, dar așa puțin să putem să percepem anumite lucruri atunci când suntem puși într-o discuție sau cineva ne întreabă sau ar fi rușinos ca un credincios, ca un copil al Dumnezeu să nu știi de fapt ce reprezintă numele lui Iisus Hristos sau care este numele lui Dumnezeu sau să aduci o hulă și să spui, Doamne, Jehova nu este numele lui Dumnezeu sau Elohim nu este numele lui Dumnezeu. Este să înțelegem niște lucruri și, de fapt, așa cum arătam, Elohim este un titlu pe care îl folosește Dumnezeu ca și creator, apoi vedem că Jehova este Dumnezeu celor mântuiți de Dumnezeu și găsim apoi cele 12 nume în funcție de lucrarea pe care Dumnezeu o face. Însă Dumnezeu nu-și dă un nume aparte când este întrebat care este numele tău. El zice, eu sunt, este numele meu. Eu sunt cel ce sunt. Mi s-a părut foarte interesant o experiență, nu știu dacă ați urmărit-o, atunci când Domnul Iisus Hristos este prins în noaptea în care a avut cina cu ucenicii și s-a dus în grădina Ghețimani și Domnul se roagă, știți, de 3 ori, Tată, dacă este cu putință, îndepărtează la mine paharul acesta, dar facă-se nu voia mea, ci voia ta. Și apoi, în final, Domnul zice, haide să mergem, iată că vine vânzătorul. Și vânzătorul era Iuda, care a venit cu aprozii și cu toți cei înarmați ca să-l prindă pe Domnul Iisus Hristos. Și îl întreabă, tu ești Iisus, tu ești. Și spune că Domnul a zis, eu sunt, cuvântul pe care îl găsim scris, care se prezintă Dumnezeu lui Moise, eu sunt. Și ne spune Sfânta Scriptură, relatează că în momentul când Domnul a zis eu sunt, toți au căzut pe spate. Adică în pronunțarea cuvântului, acelui cuvânt eu sunt, a fost o prezență dumnezeiască acolo încât au căzut toți jos la pământ. Mi s-a părut interesant de subliniat lucrul acesta, așa, poate n-ați dat importanță ceea ce s-a întâmplat acolo, dar sigur că în rostirea aceasta este o putere extraordinară, în special atunci când este rostit prin puterea Duhului Sfânt. Este foarte important când noi rostim cuvintele Sfintei Scripturi și în special călăuziți de Duhul lui Dumnezeu să fim cu mare băgare de seamă ce spunem. Ca nu cumva în primul rând să aducem hulă lui Dumnezeu sau numele lui Dumnezeu. Așa cum vă arătam, este scris că scribii aceia, cei ce transcriau, nu erau atunci tipare și nu erau inventate presele care să copieze anumite și se scriau cu mâna.
și cu cerneală și cu condeiu, cu stiloul de mână. Și acești scribi știau că este numele de Dumnezeu este sfânt și ca nu cumva să defăimeze sau să, mă rog, să aducă cumva o defăimare, numele lui Dumnezeu, se curățeau, se sfințeau, își curățeau instrumentele de scris, că atunci când copiau acest nume, să fie sigur că nu cumva aduc o hulă lui Dumnezeu. Asta înseamnă frică și teamă de Dumnezeu, să-i dăm respect lui Dumnezeu. Și ceea ce mă doare de multe ori, aud pe mulți oameni care îl înjură pe Dumnezeu, care îl blastămă pe Dumnezeu sau blastămă indirect la adresa lui Dumnezeu oamenii creați de Dumnezeu și n-au așa o frică și o teamă. Spune cuvântul Dumnezeu că frica de Domnul este începutul înțelepciunii. Dumnezeu să ne dea o teamă și o frică de a huli numele Domnului sau a vorbi ușuratic despre Domnul și să fim cu oarecare reverență și cu un respect deosebit pentru Cel care ne-a creat, Cel care este Dumnezeul nostru, Cel care este Tatăl nostru, Cel care ne poartă de grijă, Cel care ne dă sănătate și viață. Dacă n-ar fi fost Dumnezeu de partea noastră, am fi fost terminați, diavolul ne-ar stinge într-o lingură de apă. Prin faptul că ești în viață, omule, să dai slavă lui Dumnezeu, prin viață, faptul că ești în sănătate și poți să te bucuri de zile care Dumnezeu ți le-a dat și te bucuri de o familie, de o soție, de copii, te bucuri de o mâncare, te bucuri că ai mai trăit încă o zi, este harul lui Dumnezeu. N-ai niciun merit în toată afacerea asta. Dumnezeu poate să staie firul de argint, să staie firul vieții în orice fracțiune secundă. N-ai niciun merit. Totul este meritul lui, este harul lui Dumnezeu care ne ține, care ne dă putere și care ne ajută să mergem înainte și de aceea să dăm slavă celui pe care Dumnezeu, Tatăl, Jehova, l-a rânduit ca să fie răscumpărătorul nostru, să fie mântuitorul nostru, să fie mijlocitorul nostru la Dumnezeu Tatăl și El este unsul lui Dumnezeu, Hristosul lui Dumnezeu, Iisus. Deci, de aceea repet încă o dată acest verset atât de important. De aceea Dumnezeu Tatăl, Jehova, l-a înălțat nespus de mult și a dat numele care este mai pe sus de orice nume. Vă dați seama? Să folosim cât mai des numele Domnului Iisus Hristos. Nu ca să luăm în deșert, ci să-L folosim în ajutorul nostru. Iisuse, te iubim, te dorim, rostim numele Tău, te chemăm în ajutorul nostru. Deci l-a înălțat de nespus de mult, i-a dat numele care este mai pe sus de orice nume, pentru ca în numele Lui, lui Iisus, să se plece orice genunchi al celor din ceruri, de pe pământ, de sub pământ. Deci în numele Lui Iisus Hristos este autoritate și putere. De aceea pe mine mă auziți când eu mă rog aici și mă rog pentru bolnav că eu rostesc numele, în numele Lui Iisus Hristos, Tată, în numele Lui Iisus, ascultă-ne. În numele Lui Iisus e autoritate și leg sau dezleg sau fac lucrarea care o fac. În numele Lui Iisus, prin rănile Domnului, declar persoana respectivă vindecată prin rănile Domnului sau în numele Lui Iisus, nume mai presus decât orice nume. Deci trebuie să folosim această autoritate și acest nume și în special atunci când este luptă spirituală, când te lupți cu diavolul, te lupți cu duhurile. În numele Lui Iisus este putere și autoritate, nu în altceva. În sângele Domnului este putere și autoritate. În sângele Domnului este puterea sfințirii și a curățirii și a iertării. Însă ca și autoritate pentru legare, dezlegare sau alte lucruri, trebuie să folosim numele Lui Iisus Hristos, Yeshua HaMashiach, cum se cheamă în limba ebraică, Yeshua HaMashiach, Domnul nostru, unsul Lui Dumnezeu. Bun, mergem puțin mai departe și haideți să vedem acum iarăși o lucrare care controversată de unii. Iisus Hristos este Dumnezeu. Iisus Hristos este Dumnezeu. În Evrei 1 cu 7, 8 la 9, spune așa: și despre îngeri zice, din vânturi fac îngeri ai lui și dintr-o flacără de foc slujitori ai lui, pe când fiul lui a zis,
scaunul tău de domnie, Dumnezeule. Deci aici îl autorizează, aici îi vorbește Tatăl Fiului. Scaunul tău de domnie, Dumnezeule, este în veci de veci. Toiagul domniei tale este un toiag de dreptate. Tu ai iubit neprihănirea și ai urât nelegiuirea. De aceea, Dumnezeule, îi spune Domnul Iisus, Dumnezeul tău, Tatăl, te-a uns cu un lemn de bucurie mai pe sus decât pe tovarășii tăi. Atenție că sunt unii care bine spun, Domnule, păi nu este numai un singur Dumnezeu, Tatăl, îl recunoaștem și pe Fiul nu recunoaștem ca Dumnezeu. Atenție că aici se face o mare greșeală. În momentul când nu recunoști pe Iisus Hristos ca Dumnezeu, deja ai lovit în Cel pe care Dumnezeu l-a rânduit așa. Cine sunt eu dacă Dumnezeu l-a ales să fie mai presus decât orice nume? Dacă l-a ales să aibă autoritate supremă. Deci Dumnezeu, nu că Iisus a luat locul Tatălui, nici pe departe. Domnul Iisus spune, eu am venit să fac voia Tatălui, eu am venit să vorbesc cuvintele Tatălui, El m-a trimis pe mine. E clar că Iisus este trimis de Tatăl, se supune autorității Tatălui. Nu comentăm lucrurile acestea. Dar Dumnezeu Tatăl îi dă această autoritate Fiului. Și dacă El o dă, cine sunt eu să vin să mă opun? Dacă El spune, l-am ales, l-am rânduit ca numele Lui să fie mai presus decât orice nume. Dacă am ales că cei ce se închină Lui, mi se închină mie. Am hotărât eu ca tot ce se închină Fiului meu, de fapt îmi dau mie slavă, că eu l-am trimis, eu l-am pus în slujbă, este Fiul meu. Dați cinste Fiului ca să nu se mânie Tatăl. Și aici vorbește Tatăl, scaunul tău de domnie, Dumnezeule, îi spune Domnul Iisus, este în veci de veci toiagul domniei tale, i s-a dat o stăpânire și o domnie veșnică, este un toiac de dreptate, tu ai iubit neprihănirea, ai urât nelegiuirea, de aceea Dumnezeule, Dumnezeul tău, Jehova, Tatăl, te-a uns cu un de lemn de bucurie mai pe sus decât pe tovarășii tăi. Este extrem de important să înțelegem aceste lucruri, altfel ne trezim că hulim. Noi nu putem să ne prezentăm în fața lui Dumnezeu Jehova singuri, sub nicio formă. Zice Domnul Iisus Hristos, eu sunt calea, adevărul și viața. Numai prin mine ajungeți la Tatăl. Cei care ați înțeles puțin despre moartea Domnului Iisus Hristos, răstignirea Domnului Iisus Hristos, se spune că atunci când Domnul a fost răstignit pe cruce, când Domnul și-a predat Duhul, căci în mâinile tale, Tată, îmi predau Duhul, în momentul când Domnul a murit pe cruce, a fost un mare cutremur de pământ, a fost o eclipsă foarte puternică peste toată fața pământului de 3 ore, ceva care este greu de explicat. Cea mai lungă eclipsă de lună este de vreo 7 minute, plus minus. Vă dați seama, ca să fie o eclipsă de 3 ore, trebuia ca între pământ și soare să fie un obiect extrem de mare, căruia îi trebuia un timp destul de lung să treacă prin fața soarelui și să aducă o eclipsă de 3 ore. Acum, unii oameni de știință vin să spună că de fapt ar fi o planetă care a fost descoperită nu de mult, Nibiru, care este o planetă foarte mare și care are o rotație în jurul Soarelui, face parte din sistemul nostru solar și are așa o traiectorie eliptică foarte lungă și că odată, în jur la 2000 de ani, ar veni și ar trece pe lângă noi și apoi se duce foarte departe și din nou revine și că apariția acestei planete poate să afecteze foarte mult pământul și poziția noastră și stabilitatea plăcilor tectonice. De aceea se spune că atunci a fost un cutremur mare de pământ,
A fost acea eclipsă de 3 ore, deci trebuia să fie un obiect gigantic, un obiect extrem de mare, ca razele de soare, soarele este imens și mare, să nu poată să pătrundă și să ajungă pe pământ, o eclipsă de 3 ore. Niciodată n-am dat importanță acestui lucru până când au început să apară aceste teorii cu planeta aceasta, Nibiru, care spune că mulți oameni știu despre ea, încearcă cei de la NASA și americanii să mușamalizeze, să nu arate adevărul, ca să nu creeze o panică, și spune că în perioada aceasta se poate ca această planetă să revină în apropierea Pământului și să producă anumite evenimente care s-ar putea să fie catastrofale pentru noi. Acum, nu neapărat că ne-am ciocnit cu planeta asta. Fiind de o mărime așa de mare și se pare că este o planetă foarte densă, ea are o forță de atracție foarte puternică și aduce după ea o grămadă de obiecte, să spunem așa, tot felul de bucăți de roci, de alte planete care au avut tot felul de ciocniri, s-au sfârmat, sunt tot felul de bucăți imense, de roci, de, și în coada lui el trage după el tot felul de astfel de obiecte, cum ar fi meteoriți, cum ar fi tot felul de obiecte care ar putea să ne afecteze. Coada lui fiind extrem de lungă și de mare, chiar dacă Nibiru trece undeva pe lângă noi și își recontinuă înapoi circuitul și se duce din nou departe și revine după alți 2000 de ani, ceea ce vine după el, coada aceea de meteoriți și de acele obiecte imense, pot să intre în câmpul de atracție al Pământului și să cadă pe Pământ ca și meteoriți și să creeze niște cataclisme extraordinar de mari. Personal, bazat pe ceea ce ne spune Sfânta Scriptură și ceea ce găsim în Apocalipsă, unde ne arată că un munte de foc cade în mare, și că o treime din peștii mării și din tot ce există în mare moare, pe lângă faptul că se creează niște tsunami și niște unde extraordinare, acesta nu este altceva decât un meteorit care trebuie să cadă. Și apoi ni se spune că cade alt munte de foc undeva pe pământ, deci nu cade în mare, și că toate apele au fost otrăvite. Deci în momentul când cade acest meteorit, vă dați seama că se produce o cenușă, impactul acela aruncă în atmosferă la sute de kilometri, poate o cenușă, și toate lucrurile care se creează în impactul acela, pe lângă va crea un crater imens, poate să schimbe axele Pământului, poate să schimbe direcția Pământului, nu știm ce se poate întâmpla, în orice caz în atmosferă va fi un praf imens, vor fi tot felul de bucăți de materie, de rocă, de praf, și toate acestea vor fi luate de vânt, de norii care vor fi, și când aceste lucruri vor coborî pe pământ, va otrăvi toate apele și oamenii vor muri din cauza apelor otrăvite. Deci, din nou, un eveniment extrem de important care s-ar putea să se întâmple. Deci, atenție! O să discutăm în emisiunile viitoare, o să cercetăm puțin aceste lucruri și să vă aducem, să vă ținem la curent. Cei care puteți, intrați pe internet și vedeți că sunt foarte multe ipoteze. Acum, sigur că mulți vorbesc și vrute și nevrute, nu trebuie să ascultăm tot ce se spune, dar se pare că sunt lucruri adevărate la care trebuie să le dăm crezare. Înțelegeți? Nu vreau să vă sperii, nu vreau să vă spun lucruri care să vă afecteze liniștea, dar trebuie să ne gândim și la aceste lucruri, fiindcă sunt scrise. Dacă n-ar fi scrise, ce domne, nicio problemă, sunt milioane de stele și de comete și de alte lucruri, să duc și trec și n-au treabă cu noi. Ei, în momentul ce ne spune că vor veni și vom fi afectați și că milioane de oameni vor muri din cauza acestor evenimente, deja trebuie să dăm
atenție că este cuvântul lui Dumnezeu care este cu da și amin. Și ceea ce este scris trebuie să se întâmple, se întâmplă mâine, se întâmplă poimâine, nu știm exact când și cum. De aceea este foarte... Eu ceea unde vreau să ajung este că atunci când s-a întâmplat acest eveniment și Domnul a murit pe cruce, a fost un alt eveniment care s-a întâmplat în templu. Acolo în templu erau două perdele, era o perdea care era la intrare în locul sfânt și mai era o perdea care delimita locul sfânt de locul prea sfânt. Și spune că în momentul când Domnul a murit, perdeaua din templu care despărțea locul sfânt de locul prea sfânt s-a rupt în două. În alte cuvinte, ni s-a dat prin Iisus Hristos dreptul să intrăm și noi în locul preasfânt. Știți că în locul preasfânt nu putea să intre decât marele preot o dată pe an, unde aducea tămâiere înaintea chivotului, era chivotul lui Dumnezeu, prezența lui Dumnezeu, și el trebuia să se sfințească, să se curățească, și pe hainele lui erau niște clopoței și era legat cu o funie, ca nu cumva în momentul când ar fi intrat în locul preasfânt, Dumnezeu să lovească și să moară. El, în momentul când nu se mai auzeau clopoții, aceea însemna că nu mai mișcă și că ar fi fost lovit de puterea lui Dumnezeu și ar fi murit pe loc. Dacă ar fi intrat altcineva să-l scoată afară, ar fi murit și ăia. Și atunci era legat cu o funie, ca în cazul că n-ar fi fost sfințit suficient și că Dumnezeu l-ar fi lovit, să poată să fie tras afară cu funia și scos afară. De vă ați aminte, era un caz când se mută chivotul lui Dumnezeu și folosesc un car, leviții erau cei ce portau pe umeri chivotul, de data aceea s-a folosit un car pentru ducerea chivotului, boii cumva s-au mișcat într-o parte cu carul și cumva carul era să se răstoarne, un anumit om pe nume Uza a dat să pună mâna și să sprijinească chivotul din car, pe loc l-a omorât Dumnezeu. Deci n-a fost îngăduit el ca și o persoană care nu făcea parte din leviți și nu era sfințit, n-avea voie să atingă chivotul. Și Dumnezeu l-a prăjit pe loc, l-a omorât pe loc. Este o mare putere. Acum, unde revin? Revin la ideea că în Iisus Hristos noi avem o intrare slobodă în locul preasfânt, vedeți? De-aia ce Domnul, că eu sunt calea, adevărul și viața numai prin mine. Deci până la Hristos nu puteai să intri în prezența lui Dumnezeu decât marele preot care se sfințea, se curățea și perdeaua dinăuntru templului, dintre locul sfânt și preasfânt, în zilele noastre este exact catapeteasma sau este altarul unde preotul iasă din altar și vine în afară la public, la enoriaș și vestește cuvântul Evangheliei și mai departe. Și este așa o tradiție că doar preotul este cel ce poate să intre dincolo de altar. Parțial este adevărat, mare parte nu este adevărat. Noi ni se spune în Sfânta Scriptură că toți suntem o preoție sfântă, toți suntem sfințiți și prin Iisus Hristos toți avem voie să intrăm în locul preasfânt. Acum, sigur că preotul poartă un anumit har, el poartă o ungere din partea lui Dumnezeu pentru a face slujba lui Dumnezeu, dar noi toți cei ce suntem născuți din Dumnezeu putem să intrăm în locul preasfânt prin Domnul Iisus Hristos. Îmi povestea bunica, eram copil mic, că preotul le spunea acolo în biserică că n-au voie nici să citească Biblia, că se rătăcesc citind Biblia și că de fapt Biblia trebuie să fie citită numai de către preot. Și aceasta este un fals. Noi toți trebuie să citim cuvântul lui Dumnezeu și toți trebuie să-L înțelegem. Acum, dacă nu ești călăuzit de Duhul lui Dumnezeu, nu ești născut din Dumnezeu, foarte greu poți să înțelegi cuvântul lui Dumnezeu, fiindcă Biblia are două aspecte, v-am mai spus lucrul ăsta. Biblia este logosul sau cuvântul scris, care este ca și o carte, cum ai citi o carte de istorie și vorbește despre istoria poporului evreu și așa mai departe, și este cuvântul revelat sau rema, unde Dumnezeu se revelează. Deci Biblia, în alte cuvinte,
Pentru copiii lui Dumnezeu este o carte vie, este Dumnezeu, cuvântul, El, la început era cuvântul, cuvântul era Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu, vorba de Domnul Iisus Hristos. Și atunci noi când citim, din păcate unii citesc, m-am spus că am avut o ocazie să ascult pe cineva care îmi spunea, Dumnezeu, am citit Biblia din scorță în scorță și din păcate n-am înțeles nimic. Categoric că nu o să înțelegi absolut nimic câte vreme o citești ca pe o carte. Ea trebuie citită ca pe cuvântul lui Dumnezeu și în cuvântul lui Dumnezeu ți se dă revelație, rema. Fiecare om, fiecare copil al Dumnezeu care are nevoie de Dumnezeu găsește răspunsul la orice problemă acolo în Sfânta Scriptură. Și atunci când îți pui inima ca să înțelegi cuvântul, când îți pui inima să-L cauți pe Dumnezeu, când îți pui inima să înțelegi lucrarea lui Dumnezeu, Dumnezeu îți vorbește, Dumnezeu se revelează. Vă spuneam și altă dată, am citit anumite pasaje, poate de sute de ori și poate ca suta una oară, Dumnezeu se revelează cu o nouă revelație. Și stau și mă gândesc, mă, am citit versetul ăsta de 100 de ori și nu l-am înțeles. Sau l-am înțeles parțial. Și a suta una oară, când Dumnezeu vrea să-mi descopere ceva, îmi arată o altă revelație și o altă revelație. Ceva foarte interesant. Bun, mergem puțin mai departe. Deci, am văzut aici că Iisus Hristos este numit Dumnezeu de către Dumnezeu Tatăl. În Tit 2, 11 la 14 zice că și harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie, așteptând fericita noastră nădejde și arătare, arătarea slavei Marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. Vedeți? Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. El s-a dat pe sine însuși pentru noi ca să ne răscumpere din orice fără de lege și să-și curățească un orod care să fie a lui plin de râvnă pentru fapte bune. Alt exemplu foarte interesant îl găsim în Ioan, Evanghelia după capitolul 20. Aici este vorba de Toma. Știți că toată lumea zice Toma necredinciosul. Când Domnul s-a arătat ucenicilor și Toma nu era printre ei și Toma a zis, dacă eu nu pun degetul, dacă eu nu văd cu ochii mei, eu nu cred. Și aici spune că apoi a zis lui Toma, stărea vorba Domnului Iisus, adu-ți degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune-o în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Drept răspuns, Toma i-a zis, Domnul meu și Dumnezeul meu. Tomu i-a zis Iisus, pentru că m-ai văzut, ai crezut, ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Deci, Doamne, ajută-ne să credem, să nu fim și noi ca Toma, necredinciosul, așa cum zic oamenii. În 2 Petru 1 cu 1, Simon Petru, rob și apostol al Iisus Hristos, către cei ce au căpătat o credință de același preț cu a noastră, prin dreptatea Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Vedeți? Și Petru îl numește Dumnezeu. În altă circunstanță, în fapte, Domnul întreabă pe Petru, da, cine zice lumea, că sunt, nu fapte, pardon, în Evanghelie, capitolul 16, Marc, Matei, și Petru zice, păi unii zice că ești un proroc, alții că ești Ilie sau nu știu ce, dar voi, tu ești Hristosul, Dumnezeul, Fiul Dumnezeului cel preanalt, vedeți? Și Domnul Iisus îi spune, nu carnea și sângele ți-au descoperit aceste lucruri, ci Tatăl meu din ceruri. Roman 9, 4 cu 5, ei sunt izraeliți, au înfierea slava, legămintele, darea legii, slujba dumnezeiască, făgăduințele, patriarhi și din ei ieșit după trup Hristosul, care este mai pe sus de toate lucrurile, Dumnezeu binecuvântat în veci. Amin. Roman 9. Dumnezeu binecuvântat. Apocalipsa 21 cu 22, în cetate n-am văzut niciun templu, căci Domnul Dumnezeu, cel atotputernic, ca și mielul sunt templul ei.
1 Ioan 5 cu 20, știm că Fiul lui Dumnezeu a venit și ne-a dat pricepere ca să cunoaștem pe Cel ce este adevărat și noi suntem în Cel ce este adevărat, adică în Iisus Hristos, Fiul lui, El este Dumnezeul adevărat și viața veșnică. 1 Ioan 5. Adică El, Hristosul, este Dumnezeul adevărat și viața veșnică. De-aia spune Domnul, cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, are viață, căci eu sunt viață. Slăvit să fie numele Domnului. Ia să vedem un pic aici. Nu știu ce să facem. Haideți să ne oprim totuși aici. Ar mai fi încă vreo jumătate de oră bună și nu vreau să mă duc repede. Ne oprim aici și o să continuăm săptămâna viitoare. Când mai aveam Iisus Hristos va veni în trup, sufletul oamenilor, iazul de foc, viața veșnică. Deci ar mai fi încă vreo 4-5 capitole în subiectul acesta, în tema aceasta și n-aș vrea să o facem cu nebăgare de seamă în grabă, căci totuși e bine ca să dăm atenție acestor lucruri, poate nu ne mai întâlnim cu ele altă dată. Mă opresc aici și aș vrea ca și în această seară să dau ocazie celor care poate încă nu ați făcut acea predare, nu l-ați invitat pe Domnul Iisus în viața voastră ca să-i spuneți, Doamne Iisuse, te invit în viața mea ca Domnul meu, ca Stăpânul meu, ca Dumnezeul meu. Aș vrea că în această seară, dacă sunteți, ați fost cercetați de ceea ce am citit, dacă poate că vă uitați pentru prima dată la această emisiune, poate că n-ați avut ocazie să faceți o rugăciune în care să-L invitați pe Domnul Iisus, aș vrea să vă dau ocazie în această seară. Domnul Iisus Hristos ne spune, de fapt, acolo în Apocalipsă, iată, eu stau la ușă și bat. Ca și cum bate cineva la ușă când vrea să intre într-un birou sau undeva. Eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, care ușă? Ușa inimii. Voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. Aș dori ca în această seară toți cei care nu l-ați invitat încă pe Domnul în viața voastră să faceți această lucrare. Să știți că Dumnezeu nu vine dacă nu-L chemi. Diavolul este cel care ne se spune că este un hoț, un tâlhar, el sare gardul, nu trebuie să-l chem, că vine el, el invadează familia, invadează casa, fură, se înșală, omoară și așa mai departe. Dumnezeu nu, el este cel ce bate, este cel ce cheamă, cel ce invită la mântuire. De aceea și noi trebuie să-l chemăm pe Domnul, așa că cei care nu l-ați invitat pe Domnul Iisus, n-ați făcut o rugăciune oficială prin care să-i spuneți, da, Doamne Iisuse, te doresc în viața mea ca Domn Dumnezeu, Stăpân, aș vrea să o faceți în această seară. N-aveți ce pierde decât păcatele cele multe. Dați-le Domnului Iisus Hristos. A murit Hristos Domnul pentru păcatele noastre, pentru fărădelegile noastre, pentru nelegiurile noastre. El este gata să le ia de pe tine, să le pună asupra Lui. Poate sunteți cu poveri grele. Dați-le Domnului în această seară. El vă poate mântui, El vă poate vindeca. De aceea dacă sunteți hotărâți pentru acest lucru, luați o poziție decentă și v-aș îndemna să îngenunchiați acolo în fața televizorului. Nu că vă închinați televizorului, nu vă închinați mie, ne închinăm lui Dumnezeu, puneți o mână pe inimă, întindeți-o așa spre televizor ca și un act solemn, ca și cum ai face un jurământ, ca și cum ai spune ceva. Și repetă după mine aceste cuvinte, și spune-le, te rog, din toată inima. Spune așa, Doamne Iisuse Hristoase, am nevoie de Tine. Recunosc în această seară că sunt un păcătos. Și știu, Doamne, că fără Tine nu pot să fac nimic. De aceea îmi recunosc în această seară păcatele, fără de legile și nelegiurile mele. Și te rog, Doamne, să le iei din viața mea și să le arunci în marea uitării. Eu cred, Doamne Iisuse, că Tu ești Fiul lui Dumnezeu și că Tu ai venit de la Dumnezeu și Te-ai născut pe acest pământ din Fecioara Maria ca să mori pentru păcatele omenirii, să ne poți, Doamne, salva, mântui și împăca cu Dumnezeu Tatăl. Cred, Doamne Iisuse, că Tu ai înviat, ai murit pe crucea de la Golgota și pentru mine și ai înviat a treia zi
te-ai ridicat la ceruri și stai la dreapta măririi, la dreapta lui Dumnezeu. Și Tu, Doamne Iisus, în această seară mijlocești și pentru mine. Cred aceste lucruri din toată inima mea. De aceea, în această seară, te invit și te rog să vii în viața mea, să fii Tu Dumnezeul meu, să fii Tu Domnul meu, să fii Tu Stăpânul meu, să iei Tu viața mea sub controlul, sub ocrotirea Ta, să mă faci, Doamne, să trăiesc după voia Ta, să mă speli în sângele Tău cel Sfânt, să mă curățești, Doamne, să mă îmbraci cu haina neprihănirii și a mântuirii, să mă ajut, Doamne, să închei un legământ cu Tine în apa botezului, ca să pot și eu să fiu născut din Dumnezeu, să fiu și eu un fiu de Dumnezeu și ca numele meu să fie scris în cartea vieții și să fiu, Doamne Iisuse, pecetului cu Duhul Sfânt. Te rog din toată inima, ascultă-mă. Te rog din toată inima, fă această lucrare, că te chem în viața mea și în familia mea și îți mulțumesc, Tată Ceresc, pentru Domnul Iisus și pentru planul minunat de răscumpărare care ni l-ai oferit în Fiul Tău, Iisus Hristos. Amin. Dacă ai făcut această rugăciune, dacă ai spus-o din toată inima, este primul pas spre mântuire, este primul pas spre Dumnezeu și ne rugăm ca Dumnezeu să nu lase nici unul din cei care urmăresc această emisiune, care mă ascultă, să rămână pe afară, ci toți să fie mântuiți, toți să fie împăcați cu Dumnezeu, răscumpărați prin Iisus Hristos. Și în această seară v-am pregătit un videoclip, o cântare frumoasă pe care am înregistrat-o în Biserica Maranata. Ea se cheamă Astăzi cred că Dumnezeu este aici. Vă doresc vizionare plăcută la acest videoclip și apoi o să revenim și dacă Dumnezeu ne ajută o să încercăm să intrăm și în telefoane și ceea ce Dumnezeu ne va ajuta să facem. Vizionare plăcută! Mărire Domnului, aleluia! Glorie ție, Doamne, Tu cel ce ești prezent prin Duhul Sfânt astăzi cu noi. Trăiască Domnul! Glorie Domnului! Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu este aici. Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu este aici. Glorie ție, Doamne, aleluia, mărire Domnului! Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu este aici. Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu este aici. Mărire ție, aleluia! Dumnezeu-i puterea lui ai. Dumnezeu-i puterea lui ai. Trăiască Domnul, aleluia. Dumnezeu-i puterea lui ai. Căci El a spus că e cu noi, căci El a spus că e cu noi. Dumnezeu-i puterea lui ai. Dumnezeu-i puterea lui ai. Trăiască Domnul! Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu ne vindecă. Glorie ție, vindecătorule! Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu ne vindecă. Trăiască Domnul, aleluia! Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu ne vindecă. Astăzi cred
astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu ne vindecă. Glorie ție, aleluia! Domnului puterea lui ai, Domnului puterea lui ai, mărire ție, Doamne, aleluia! Domnului puterea lui ai, căci El a spus că e cu noi, căci El a spus că e cu noi. Domnului puterea lui ai, Domnului puterea lui ai, și aleluia mărire ție, Doamne. Domnului puterea lui, că e cu noi, căci El a spus că e cu noi. Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu ne unește. Unește-ne, Doamne, în dragoste! Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu ne unește. Mărire ție, aleluia! Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu ne unește. Glorie ție, Doamne! Astăzi cred că Dumnezeu, astăzi cred că Dumnezeu ne unește. Domnului puterea lui ai, Domnului puterea lui ai, glorie, aleluia. Domnului puterea lui ai, căci El a spus că e cu noi, căci El a spus că e cu noi. Domnului puterea lui ai, Domnului puterea lui ai, și aleluia. Domnului puterea lui ai, căci El a spus că e cu noi, căci El a spus că e cu noi, căci El a spus că e cu noi, căci El a spus că e cu noi. Căci El a spus că e cu noi, și dacă a spus că e cu noi, așa va fi, slăvit să fie numele Domnului. Mulțumim Domnului pentru această cântare frumoasă care am putut să o cântăm spre slava lui Dumnezeu și să întărim frații noștri, să le spunem: Dumnezeu este cu noi și El este în noi și El nu ne părăsește și El este ajutorul nostru, este sprijinul nostru, este tăria noastră, slăvit să fie numele Domnului. Cât de minunat este Dumnezeu! Dumnezeu creator, atot știutor, imens, mare, puternic, și totuși El vine la niște păcătoși ca noi și ne vorbește, ne ajută, ne sprijinește, ne dă viață, ne dă binecuvântări, ne dă bucurie, ne dă pace. N-am cuvinte să-i mulțumesc lui Dumnezeu și sper că și voi faceți lucrul acesta. Bun, vrem și în această seară să luăm ceva telefoane. Înainte de a lua telefoanele și a afișa telefonul micului, pe micul ecran al telespectatorului, vreau să vă citesc încă o dată din Isaia. Vreau să înțelegem că tot ceea ce facem noi aici, facem bazat pe ceea ce promite Dumnezeu. Nu putem să trecem peste ce este scris, însă putem să rostim cuvintele lui Dumnezeu care le-a afirmat pentru noi. Și
Isaia spune așa de frumos acolo în capitolul 5:3, disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferințele, era așa de disprețuit că îți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă. Totuși, fiți atenți, sunt 7 lucruri foarte importante. El suferințele noastre le-a purtat. Durerile noastre le-a luat asupra lui și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit. Dar el era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el. Prin rănile lui suntem tămăduiți și Domnul a făcut să cadă asupra lui nelegiuirea noastră. Deci avem 3 aspecte, păcate, fără de legi, nelegiuiri. Dacă mă auziți, eu le repet totdeauna toate 3. Ca prin aceste 3 să includem tot ceea ce am fi putut greși vreodată lui Dumnezeu. Apoi sunt suferințe, sunt dureri, pace, care avem nevoie și vindecare totală prin rănile Domnului. Orice boală ar fi, poate fi vindecată prin rănile Domnului. De aceea eu când repet și spun, Doamne, prin rănile tale declar vindecare, voi să ziceți, amin, Doamne, primești și eu asta. Doamne, iau suferința mea în această seară, iau durerea mea și ți-o dau ție. Tu le-ai purtat pe crucea de la Golgota, pe toate. Doamne, ia-le în această seară, ia toată povara de pe mine. Ia toată durerea, toată suferința, Doamne, și dă-mi Tu pacea, dă-mi Tu vindecare totală, dă-mi Tu eliberare totală, dă-mi Tu bucurie totală. Ia, Doamne, păcatele fără de legile și legiurile mele și le aruncă, Doamne, în marea uitării și mie dă-mi iertare și grațiere. Este extrem de important să rostim cuvintele vieții, cuvintele Scripturii, să le credem și să le aplicăm în viața noastră. Bun, haideți să afișăm telefonul nostru aici în studioul Alba TV, 0358565656. Cei care doriți să ne sunați, eu m-aș bucura foarte mult ca printre cei care sună să fie și telespectatori care să vină să spună, Doamne, săptămâna trecută sau acum 2 săptămâni m-am rugat cu dumneavoastră și uite, Dumnezeu m-a vindecat. Sau m-am rugat rugăciunea de predare și Dumnezeu m-a primit. Sau m-am rugat pentru copilul meu, pentru nevastă mea și Dumnezeu a lucrat, a făcut o minune în familia mea. Este extrem de important să învățăm să mulțumim lui Dumnezeu, chiar dacă este un început mic. Zice că Dumnezeu niciodată nu disprețuiește începuturile slabe. Chiar dacă ai simțit doar o mică schimbare, dacă ai văzut că parcă altfel este pacea din casă și liniștea, mulțumește lui Dumnezeu. Este extrem de important să învățăm să mulțumim ca să îndrăznim să cerem mai mult și mai mult. Dumnezeu nu se supără. De fapt, Dumnezeu zice, cel ce cere capătă, cel ce bate îi se deschide, cel ce caută găsește. Așa că vă invităm în această seară să ne sunați aici în direct în studioul Alba TV, 0358565656. Și dacă sunt întrebări sau dacă sunt nevoi pentru rugăciune sau dacă sunt mărturisiri sau aveți un îndemn de zidire, de edificare pentru cei care ne ascultă, Dumnezeu să vă folosească spre slava lui Dumnezeu. Că așa am spus, noi tot ce facem aici în locul acesta facem spre slava lui Dumnezeu. Și nu numai aici, ci în orice loc și în orice vreme, zice că tot ce facem, să facem în numele lui Iisus Hristos spre slava lui Dumnezeu Tatăl. Așa că să încercăm să facem această lucrare și Dumnezeu să ne asculte. Se pare că a început să sune telefonul în studio, dar avem un prim telefon. Bună seara! Bună seara! Cu cine avem onoarea? Petre. Petre de la Sebeș. Cum vă numiți? Petre de la Sebeș. Petre de la Sebeș, da? De la Sebeș. Da. Cu ce vă putem ajuta? Sunt bolnav. Pentru rugăciune. Pentru bolnav, da? Da, pentru rugăciune, vă rog. Dar da, pentru cine ne rugăm? Pentru mine, pentru Petre. A, Petre, sunteți bolnav, da? Bine. Mulțumim frumos de telefon. O să ne rugăm Domnul Iisus să se atingă de tine și să te vindece. Doamne, ajută, noapte bună! Doamne Dumnezeule, mă unesc cu Petre de la Sebeș, că în această seară vine, Doamne, să bată la ușa milei și îndurării tale, este bolnav, Doamne, este suferind, în numele lui Iisus Hristos din Nazaret, vin să cer iertare
pentru toate păcatele, fără de legile și energiile Lui săvârșite cu voi și fără de voi, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Doamne, privește cu ochi de milă și îndurare, scrie, Doamne, grațiere și iertare în dreptul acestui suflet. De asemenea, Doamne, vin să desleg sufletul acesta în numele Lui Iisus Hristos din Nazaret de orice greșeală, de orice păcat, de orice fără de lege, săvârșite cu voi și fără de voi, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Te rog, Doamne, să scrii dezlegare în ceruri. Tu ai spus că ceea ce noi dezlegăm pe pământ va fi dezlegat în cer. Te rog să scrii grațiere, Doamne, te rog să acoperi orice pâră și orice reclamație pe care diavolul a adus-o în ceruri. Acoperă, Doamne Iisuse, cu sângele Tău. Iau autoritate asupra acestui suflet și vin să dezleg sufletul acesta în numele Lui Iisus Hristos de Nazaret de orice greșeală, de orice păcat. Și vin, Doamne, să leg orice duh necurat, duh de boală, duh de neputință, de necredință sau orice formă de duhuri necurate, duhuri de blesteme sau de farmece, le leg în numele Lui Iisus Hristos de Nazaret și le poruncesc să părăsească trupul, ființa acestui suflet, să se ducă direct în adânc, să nu se mai întoarcă niciodată. Doamne Iisus, te trimite îngerii Tăi care să mă asiste în această lucrare. Lasă, Doamne, pacea, liniștea, dragostea peste sufletul acesta, lasă, Doamne, un duc de pocăință, lasă, Doamne, un duc de pace și de liniște și în toate numele Tău să fie proslăvit și glorificat. Și eu îți mulțumesc, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Aleluia. Amin. Mărire Domnului. Slavă Domnului. Se pare că avem un telefon. Alo, bună seara! Bună seara! Cu cine vorbim? Bună seara! Da? Cu Ghiță de la Sebeș. Cum vrea o rugăciune pentru soția mea. Cum vă cheamă? Pentru familia mea și pentru soție. N-am reținut numele. Gheorghe. Gheorghe, de la Sebeș, da? Gheorghe. Da, Gheorghe de la Sebeș. Da? Bun. Pentru soție. Da, pentru soția mea și pentru copiii mei. Și copiii. Bine, mulțumim frumos de telefon. Doamne ajută, noapte bună. Doamne Dumnezeule, mă unesc cu Gheorghe de la Sebeș, care în această seară mijlocește pentru soția care este bolnavă și pentru copii. Doamne, Doamne Dumnezeule, privește cu ochi de milă și către această familie, către aceste suflete. Vin, Doamne, să cer iertare și pentru Gheorghe și casa lui, familia lui, soția copilului, pentru orice greșeală, pentru orice păcat, orice nelegiuire săvârșite cu voi, fără de voi, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Doamne, dă-le grațiere și iertare, Doamne, și nimicește orice plan vrășmaș. Deci ei au autoritate asupra acestei familii în numele Lui Iisus Hristos și dezleg cu această familie de orice greșeală, de orice păcat, de orice fără de lege, care le-au săvârșit cu voie, fără de voie, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Dezleg pentru orice blestem sau orice farmece sau orice legături demonice care au fost peste casa lor. Deci în numele Lui Iisus Hristos, numele mai presus decât orice nume, vin să leg aceste duhuri de boală, de neputință, de necredință sau de alte forme și toate celelalte asociate cu ele, le leg în numele Lui Iisus Hristos din Nazaret și le poruncesc să părăsească familia aceasta, casa aceasta, să se ducă direct în adânc, să nu se mai întoarcă niciodată. Lasă, Doamne, balsamul Tău de vindecare, Doamne, lasă prezența Duhului Tău cel Sfânt să curățească, să sfințească, adu, Doamne, vindecare, Doamne, declarăm prin rănile Tale o vindecare totală din vârful capului până în tălpile picioarelor. Lasă un duc de pocăință, Doamne, de smerenie, de ascultare, lasă binecuvântările Tale cerești și pământești, Doamne, adu mântuire peste casa aceasta, îngerii Tăi să păzească și să ocrotească și numele Tău să fie proslăvit și glorificat. Și noi îți mulțumim, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Aleluia! Amin, amin, amin. Mulțumim Domnului și pentru acest telefon. În continuare, telefonul este liber, 0358-565656. Mă puteți suna în continuare aici, o să mai preluăm câteva telefoane, după care o să facem și rugăciunea aceea comună pentru toți cei ce ne văd și ne ascultă, ca să putem să ne rugăm și să dăm ocazie poate celor care nu au telefoane sau nu îndrăznesc să ne sune sau nu au curajul să ne sune, să putem să venim în ajutorul tuturor celor ce cred în această seară. Este extrem de important să credem. Cuvântul Dumnezeu ne spune că este cu neputință să primim ceva de la Dumnezeu fără credință și este cu neputință să fim plăcuți lui Dumnezeu fără credință. Așa că dacă stați mai rău cu credința, spuneți: Doamne Iisuse, te rugăm să ne mărești credința, te rog să ne ajut să putem să credem în tot ce este scris, cu toate că zice Domnul Iisus Hristos
Dacă aveți credință cât un bob de muștar, să știți că spune că bobul de muștar este una dintre cele mai mici semințe, veți spune muntelui să se mute și muntele se mută. Așa că nu trebuie nici o grămadă de credință, o găleată, să spunem noi, un pic de credință, dar să fie o credință adevărată, o credință sinceră, care se izvorască din inima noastră. Deci dacă credința există, dacă dorința există, și sigur, dacă viața noastră este pusă în rânduială cu Dumnezeu, Dumnezeu ne ascultă și ne vine în ajutor. Spune că atunci când cel neprihănit se roagă, Dumnezeu îl ascultă. Acum vă spuneam și altă dată, ceea ce ne împiedică pe noi ca Dumnezeu să ne asculte sunt păcatele noastre, care pot să pună un zid de despărțire între noi și Dumnezeu și să-L împiedice pe Dumnezeu să ne asculte. Haideți să încercăm să preluăm încă un telefon. Alo, bună seara! Alo! Bună seara! Da, bună seara! Cu cine vorbim? Eu sunt Mariana din Alba Iulia. Mariana din Alba, da? Spuneți, vă rog. Așa. Am o fată căsătorită de un an. Se dorește ca Dumnezeu Sfântul să-i dăruiască un copilaș. Vă rog, faceți o rugăciune ca să-i bucure Dumnezeu Sfântul cu un copilaș. Sigur că da. Să știți că sunt în vremea aceasta foarte multe probleme cu căsătorii legate sau femei legate de anumite blesteme care nu pot să nască. Și să știți că trebuie să aveți grijă dumneavoastră ca mamă, dacă sunteți mamă, să nu fi cumva spus, să fi blestemat cumva pe fată din greșeală cu ceva cuvinte, că am avut cazul de astea. Sau, vă mai dau un exemplu, nu zic că ați făcut dumneavoastră, dar sunt cazuri când mamele au săvârșit avorturi, nu le-au mărturisit lui Dumnezeu și s-au răsfrânt asupra copiilor, în special asupra fetelor, care până când mama nu și-a cerut iertare lui Dumnezeu, n-a putut să nască, adică să rămână însărcinată. De aceea eu spun aceste lucruri numai pentru dumneavoastră, pentru toți cei care mă ascultă, că s-ar putea să existe cazuri de felul acesta. Acum eu am să mă rog, dumneavoastră vă rugați împreună cu mine. Numai două cuvinte da. Să vă spun. Eu, să știți, avortul n-am făcut niciodată, că m-a rugat la Dumnezeu și eu până mi-o dat-o și mi-o dat-o la 30 de ani, mi-o dat Dumnezeu să o am. Și m-am bucurat foarte mult. Eu n-am fost o femeie care să rămână însărcinată și să facă avortul. Acum, eu am zis... Mi-o dat-o Dumnezeu și slavă Domnului! Deci n-am zis că sunteți dumneavoastră, eu am dat un exemplu general, da. Că mai sunt cazuri... Păi, acum, ea fiind căsătorită de un an de zile, își dorește să-i dea Dumnezeu și un copilaș. Acum, mai devreme, mai târziu, și eu am zis că Dumnezeu Sfântul este bun și milostiv și ne aude rugăciunea. Sigur că da, sigur că. Ne rugăm cu toată dragostea. Bine, mulțumim frumos de telefon. Bine, o să ne rugăm. Dumnezeu să fie cu noi și Iisus Hristos să ne ajute. Amin, amin. Doamne ajută, noapte bună, la revedere. Doamne Dumnezeule, mă unesc în această seară cu Mariana din Alba Iulia, care mijlocește pentru fata ei, care s-a căsătorit, Doamne, și dorește să aibă un copilaș. Doamne Iisuse Hristoase, ascultă-ne din cerurile prea înalte și fă-ți numele de slavă. Vin, Doamne, să ceri iertare pentru Mariana și pentru fata ei și pentru casa ei, pentru orice greșeală și orice păcat, să vrăși cu voie, fără de voie, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Doamne, ascultă-ne și scrie iertare și grațiere în dreptul acestei familii. De asemenea, Doamne, vin să o dezleg pe Mariana, fata ei și toată casa lor, de orice greșeală, de orice păcat, de orice fără de lege, săvârșite cu voie, fără de voie, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Scrie, Doamne, dezlegare în dreptul lor, ca nicio legătură demonică, niciun drept pe care diavolul a avut să nu mai existe începând din această seară. De aceea, în numele lui Iisus Hristos, vin să leg orice duc de boală, orice duc de neputință, orice duc de blestem sau farmece, dacă cumva, Doamne, ea a fost legată sau i s-a legat pântecele sau, Doamne, a călcat într-un blestem sau a avut vreun blestem care a avut drept peste ea în această seară, leg aceste duhuri necurate și le poruncesc să părăsească trupul ei, viața ei, familia ei, să se ducă direct în adânc, să nu se mai întoarcă niciodată. Dacă este, Doamne, vreo problemă cu soțul ei sau de altă natură, Doamne Dumnezeule, lasă un balsam de vindecare. Prin rănile tale este scris, Doamne, că suntem vindecați, de aceea o declar pe fată, soțul ei și familie vindecată complet din vârful capului până tâlpecilor prin rănile Domnului Iisus Hristos. Doamne, adu-o binecuvântare, adu-o înțelegere, pace, liniște, Doamne, și fă-ți numele de slavă să se știe că Tu ești adevăratul Dumnezeu și Tu dorești, Doamne, ca copiii care se căsătoresc să aibă copii și să fie o binecuvântare. Îi încredințez în mâna și în brațul Tău, pune o gardă de îngeri păzitori
și să auzim, Doamne, că numele Tău este proslăvit și glorificat. Și eu îți mulțumesc, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Aleluia. Amin. Amin. Ceea ce recomand lui Mariana, care ne-a sunat, dacă fata poate să vină, să treacă pe la Biserica Maranata, să-i facă o ungere și să-i facă o rugăciune specială, să știți că Dumnezeu m-a rânduit cumva cu darul acesta de a mă ruga pentru femei care nu pot să nască sau să rămână însărcinate, mai bine zis. Am avut mai multe cazuri de femei care au avut această problemă, după ce le-am făcut ungere, dezlegare, la scurtă vreme au rămas însărcinate. Așa că dacă puteți, vă îndemn să veniți până la biserică, în special dacă sunteți din Alba, nu-i problemă. Un timp foarte bun este joi seara, de la 7, la serviciul de seară, de la 7 la 9. Este timp mai mult, putem sta cât de mult, să povestim, să ne rugăm. Dacă nu, duminică dimineața avem de la 9 la 10 rugăciuni și apoi de la 10 rugăciune oficială, serviciul oficial, unde iarăși ne putem ruga. Duminică seara e puțin mai strâns timpul, fiindcă eu trebuie să vin aici în emisiune, dar ori de câte ori veniți, vă asigur că nu veți pleca la fel și ne vom ocupa de toate problemele care le aveți. Așa că este foarte indicat să putem să veniți, să stăm de vorbă, să facem o rugăciune. Dacă nu puteți să veniți personal și este cineva din familie care poate să vină, aduceți o haină, o batistă, un prosop, o haină de corp, un tricou, un maieu, un chilot, un pereche de șosete, ceva pe care să ne rugăm. Bun, haideți să încercăm să mai luăm un telefon. Alo, bună seara! Bună seara! Cu cine vorbim? Oh, eu am mai sunat la dumneavoastră și sunt foarte, foarte mulțumită. Cum vă numiți? Florica mă cheamă. Știți dacă mă aduceți aminte. Florica. Florica, de unde sunteți? Aici, în Alba. Așa, spuneți, Florica. M-am rugat mult pentru dumneavoastră că mă dor foarte tare spatele și nu mai mă dor. Slavă Domnului! Vă mulțumesc prima dată lui Dumnezeu și apoi dumneavoastră. Așa? Așa, și picioarele mai dor. Dacă vă rog eu frumos și nu să așa de îndrăzneați, o rugăciune tot pentru mine, așa, pentru picioare, că mi s-a umplat. Greu mă pot încălța și mă pot duce. Sigur, da. cu toată dragostea. Dumnezeul cel care s-a atins... Dumnezeu sănătate. Mulțumim. Că sunt așa de mulțumită și așa mult cred, cum să vă spun, n-am cuvinte pentru dumneavoastră. Slavă n-am Domnului. Slavă Domnului. Să vă mulțumesc. Așa Domnului Iisus. Și în fiecare duminică mă uit, de-abia aștept să fiți cu sufletul la gură. Slavă Domnului. Slavă Domnului. Deci, mulțumesc foarte frumos. Să credeți că Dumnezeu cel ce s-a atins de spatele dumneavoastră s-a atinge și de picioarele dumneavoastră. Totul este ca să credem. Și așa cum ați făcut... Dacă n-aș crede, nu m-aș suna. Da, bine. Vă mulțumim frumos. Doamne ajută, noapte bună. Și eu bună. Vă mulțumesc foarte frumos. Să vă dea Dumnezeu sănătate. La fel. O seară bună. Doamne ajută numai bine, sănătate. Doamne ajută. Doamne Dumnezeule, mă unesc cu Florica din Alba, care în această seară vine să mulțumească, Doamne, fiindcă Tu te-ai atins de spatele ei, Doamne. Este bucuroasă, Doamne, pentru emisiunea care se face, crede în ceea ce facem și... Îi aducem bucurie. Doamne, slăvit și binecuvântat să fie numele Tău și pentru această lucrare. Este mare bucurie pentru mine când aud astfel de telefoane, că oamenii se bucură, primesc lucrarea și sunt atinși de prezența lui Dumnezeu. Doamne, vin încă o dată în această seară să cer, Doamne, iertare pentru Florica și familia ei, Doamne. Pentru orice păcat, pentru orice fără de lege, orice nelegiuire, săvârșite cu voie și fără de voie, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Scrie, Doamne, te rog, grațiere, scrie iertare în dreptul ei, Doamne. Ca Tu în această seară să te poți atinge de ea, Doamne, să nimicești orice plan vrăjmaș, Doamne, ca ea să fie complet vindecată, Doamne Dumnezeule. De asemenea, iau autoritate și vin să o dezleg pe Florica și casa ei de orice greșeală, de orice păcat, de orice fără de lege, săvârșite cu voie și fără de voie, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Doamne, Tu ai zis că ceea ce noi dezlegăm pe pământ va fi dezlegat în cer. Scrie, Doamne, dezlegare în dreptul ei și scrie, Doamne, grațiere și iertare. Acum, Doamne, vin să iau autoritate asupra oricărui duc de boală, duc de neputință, duhul acesta care a produs dureri la picioare sau umflături, Doamne, și orice alte duhuri necurate care au avut vreun drept, duhuri de blesteme sau farmece sau orice alte duhuri care au avut vreun drept asupra ei, asupra trupului ei, familiei, le leg în numele lui Iisus Hristos din Nazaret, nume mai presus decât orice nume, și le poruncesc
numele lui Iisus să părăsească casa aceea, familia aceea, trupul lui Florica, să se ducă direct în adânc, să nu se mai întoarcă niciodată. Doamne Iisuse Hristoase, lasă o vindecare totală, lasă balsamul Tău de vindecare, Doamne. Atinge-te de trupul ei, Doamne, prin rănile Tale, Iisuse, o declarăm vindecată din vârful capului până în tălpile picioarele, orice boală, orice meteacmă, orice, Doamne, suferință să fie dată la o parte în numele lui Iisus Hristos și vindecarea totală, Doamne, o dorim să fie în trupul ei. Binecuvintează casa, familia, dă-i credință, dă-i putere, Doamne, lasă un duc de pocăință, lasă, Doamne, o gardă de îngeri păzitori, păzește-o, ocrotește-o, lasă pacea și unitatea și mântuirea în casa și în familie și numele Tău să fie proslăvit și glorificat și noi îți mulțumim, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Aleluia. Amin. Amin. Mă bucur nespus de mult pentru astfel de telefoane când vedem că telespectatorii noștri se bucură, mulțumesc lui Dumnezeu, cred în această lucrare și sigur că în toate acestea vrem ca Dumnezeu să primească toată cinstea, onoarea și slava, că El este Cel ce face lucrarea. Eu nu sunt decât o unealtă. Sunt aici un vas pe care Dumnezeu îl folosește, o unealtă prin care Dumnezeu se folosește ca să aducă vindecare, binecuvântare, mântuire sau ceea ce telespectatorii noștri au nevoie. Bun. Haideți să ne ocupăm și de cei care n-au sunat și poate că așteaptă să ne rugăm. Dacă mai este timp, după ce fac această rugăciune, o să mai preluăm și telefoane. Aș dori pentru toți cei care sunteți bolnavi, aveți o problemă, o boală, o suferință, poate aveți un viciu, probleme de fumat, de băut, sau curvie, sau jocuri de noroc, pornografie, tot felul de lucruri care se întâmplă în vremea aceasta, fiindcă diavolul îi înșală pe oameni, diavolul stă în spatele tuturor lucrurilor. Dumnezeu nu-i urăște pe oameni, Dumnezeu urăște păcatul și noi ne luptăm împotriva păcatului și împotriva duhurilor care stau în spatele acestor lucrări. Dacă vă enumerați prin cei care aveți probleme și aveți nevoie de intervenția lui Dumnezeu, vă rog acolo în casele voastre să îngenunchiați în fața televizorului. Acolo în fața televizorului îngenunchiați, puneți o mână acolo unde vă doare pe inimă, pe stomac, cap sau orice este și una ți-a întins, țineți-o întinsă spre televizor. Este un act al credinței, ne unim. Spune cuvântul lui Dumnezeu, dacă doi dintre voi se unesc să ceară un lucru oarecare, le va fi dat de Tatăl meu care este în ceruri, căci acolo unde sunt doi sau trei adunați în numele meu, sunt și eu în mijlocul lor. Ne unim în această seară cu toți cei ce văd și ascultă această emisiune, toți cei ce ascultă glasul meu, mă unesc cu acești spectatori și cred din toată inima că dacă ne unim și cerem un lucru oarecare, ne va fi dat de Tatăl care este în ceruri. Doamne Iisuse Hristoase, în numele Tău venim și batem la ușa milei și îndurării și batem la ușa lui Jehova, lui Iahve, a Dumnezeului Celui Preanalt, Cel ce este din veșnicie în veșnicie, Doamne Tată Ceresc, la ușa Ta batem, la mila Ta apelăm, Doamne, pentru numele Tău cel Sfânt, pentru dragostea Ta care Ți-ai arătat-o față de toți oamenii pe care Tu i-ai creat, că ai trimis pe Fiul Tău preiubit să moară, pentru ca toți cei care cred să nu piară, Doamne Tată Ceresc, în numele lui Iisus Hristos cerem în această seară milă și îndurare. De aceea vin, Doamne, să cer iertare. Nu este om fără păcat, nu este om să nu fie greșit vreodată. De aceea, Doamne, nu ne dăm sfinți, nu ne dăm drept alții, ci venim și spunem, Doamne Dumnezeule, în numele lui Iisus Hristos, ne cerem iertare pentru toate păcatele, fără de legile și nelegiurile ce le săvârșește cu voi și fără de voie, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Te rog, Doamne Dumnezeule, scrie în dreptul nostru iertare. Cine poate fi împotriva celor pe care Tu ierți, Doamne? În numele lui Iisus Hristos, scrie, Doamne Dumnezeule, iertare. Vin, Doamne Dumnezeule, în numele lui Iisus Hristos, numele mai presus decât orice nume, Doamne, să dezleg pe toți cei ce văd să ascultă această emisiune de orice greșeală, de orice păcat, de orice fără de lege, să vrește cu voie, fără de voie, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Scrie, Doamne, acolo în cerul, în dreptul fiecărui suflet, Doamne, cât de mic, cât de neînsemnat, Doamne. Scrie iertare, dezlegare, grațiere, Doamne, ca diavolul începând în această seară să nu mai aibă niciun drept. Dacă este pâră adusă, Doamne, împotriva lor, Doamne, te rog, Doamne Iisuse, acopere cu sângele Tău și scrie iertare, scrie dezlegare, eliberare pentru toți cei ce văd și ascultă această emisiune, au îngenunchiat și au crezut, Doamne, în numele Tău și în puterea Ta. De aceea, ca și slujitor al Dumnezeului Celui Preanalt, în numele Lui Iisus Hristos, de la Tăre, nume mai presus decât orice nume, vin să iau autoritate împotriva oricărui duc străin, duc de boală, duc de neputință, duc de necredință, duc de beție, de curvie, de lăcomie, ducuri de blesteme, farmece sau orice alte forme de duhuri
și toate celelalte asociate cu ele, le leg acum în numele lui Iisus Hristos din Nazaret și le poruncesc să părăsească trupele celor ce văd și ascultă această emisiune, caselor, familiilor, să se ducă direct în adânc, să nu se mai întoarcă niciodată. Doamne Iisuse, trimite îngerii Tăi care să treacă, Doamne, din familie în familie, să facă această lucrare, să producă eliberarea, dezlegarea, legarea acestor ducuri, să le ducă, Doamne, direct în adânc. Doamne, în numele Tău, prin rănile Tale, declar vindecare totală de orice boală, de orice suferință, Doamne. Am citit acolo că prin rănile Tale suntem vindecați, Doamne. Tu ai plătit pentru păcate, fără de legi, nelegiuiri, pentru pace, liniște. Doamne, Te rog, ia asupra Ta toate suferințele noastre, toate, Doamne, neputințele noastre, toate problemele noastre, orice povară, orice sarcină, dragul meu ascultător, spune, Doamne Iisuse, ia și povara mea, ia și suferința mea, ia și boala mea și dăm, Doamne, vindecare, dăm, Doamne, eliberare, dăm, Doamne, sfințire și curățire, atinge-Te, Doamne, de orice suflet, lasă prezența și puterii Duhului Tău cel Sfânt să curgă prin trupurile lor, Doamne, fă-ți, Doamne, numele de slavă, să se știe, să se cunoască că Tu ești adevăratul Dumnezeu și că eu sunt slujitorul Tău. În mod deosebit, Doamne, mă rog pentru probleme, boli de cancer, Doamne, sunt atâtea feluri de cancer, Doamne, în numele lui Iisus Hristos, mustru orice duc de cancer, orice formă de cancer, îl mustru în numele lui Iisus Hristos, leg Duhul acela și îi poruncesc să părăsească trupul celor ce văd și ascultă această emisiune. Doamne, lasă ca Duhul Tău cel Sfânt, curățirea Ta să fie ca un foc prin trupurile lor, Doamne, și curățește, arde, Doamne, arde cancerul acela, Doamne, fă-l să dispară, topește-l, Doamne, să dispară din trupurile celor ce văd și ascultă și o vindecare totală, minune dumnezeiască, vrem să vedem în această seară și îți mulțumim, Doamne Dumnezeule. Doamne, mă rog, în mod deosebit pentru probleme de paralizie, sunt atâtea accidente vasculare, paralizie, oameni care sunt pe pat paralizați, cu tot felul de forme de paralizie. Doamne Iisuse Hristoase, în numele Tău, Iisuse, vin să mustru Duhul acela de boală și poruncesc acelor duhuri de boală să părăsească trupurile celor ce văd să ascultă această emisiune. Doamne, du-Te acolo și Tu, Cel ce ești medicul suprem, Doamne, repară, Doamne, ceea ce s-a produs, s-au produs anumite accidente vasculare la nivelul creierului, parte din creier a fost, Doamne, afectat. Doamne, vindecă, Doamne, acea zonă, Doamne, restabilește, Doamne, legătura nervilor la mușchi, la mâini, la picioare, Doamne, ridică pe cei pe care sunt pe paturi de boală, Doamne Dumnezeule, în numele lui Iisus Hristos vrem să vedem în mod deosebit în această seară o vindecare pentru toți cei ce sunt paralizați, indiferent ce formă de paralizie, Doamne, refă Tu circulația, refă Tu mușchii, nervii, Doamne, tot ce a fost mort, tot ce a fost, Doamne, afectat, Doamne, redă la viață, trimite îngerii Tăi, Doamne, care să asiste, dacă este nevoie, Doamne, de piese de schimb, Tu ești Cel și ai toate piesele de schimb, Doamne, trimite îngerii Tăi cu piese de schimb, Doamne, să facă această lucrare ca cei ce sunt pe patru să se poată ridica, Doamne, cei ce sunt paralizați să poată să ridice în picioare, să umble pe picioarele lor, să-și poartă puta sarcina, Doamne, și Tu, Doamne, să fii proslăvit și glorificat și eu îți mulțumesc, Tată Ceresc. Mă rog, Doamne, în mod deosebit pentru duhuri de epilepsie, Doamne, sunt duhuri foarte puternice, Doamne, care afectează chiar și copii mici. În numele lui Iisus Hristos vin să mustru aceste duhuri de epilepsie și le poruncesc, le leg și le poruncesc în numele lui Iisus Hristos, numele mai presus decât orice nume, să părăsească trupurile celor ce văd și ascultă această emisiune, să se ducă direct în adânc, Doamne, să producă o vindecare totală. Doamne, mă rog acum pentru probleme legate de depresie. Depresie, probleme afectate la nivelul minții, la nivelul capului, Doamne, leg mustru orice duc de depresie, de supărare, de întristare, de orice altă formă și toate celelalte asociate cu ele, leg în numele lui Iisus Hristos și le poruncesc să părăsească mintea, trupul celor ce sunt afectați și ascultă și văd această emisiune. Lasă, Doamne, pace, lasă vindecare totală, lasă eliberare totală. Doamne, pentru orice dereglare în organism, Doamne, probleme de diabet sau alte forme, Doamne, care sunt în glande sau alte lucruri, Doamne, Te rog, atinge-Te, Doamne, și adu o vindecare, adu o reglare, Doamne, probleme de tensiune, probleme de sânge, alte probleme, Doamne, care sunt în trupul și în organismul omului, Doamne, dorim o vindecare totală, dorim că în această seară să-Ți faci în mod deosebit numele de slavă, să se știe, să se cunoască că Tu ești Cel ce nu te schimbi, Tu ești același Dumnezeu. Doamne Iisuse, când ai fost pe acest pământ, ai vindecat orice boală, Doamne. Nimeni n-a plecat de la Tine fără să fie vindecat. Te rog așa în această seară, Doamne.
toți cei ce cred, toți cei ce ascultă, Doamne, de glasul Tău, ce ascultă de cuvântul Tău și cred, Doamne, în promisiunile care Tu, pentru dragostea Ta care Ți-a arătat față noi, pentru numele Tău cel Sfânt, atinge-Te de copiii Tăi, atinge-Te, Doamne, de cei pe care Tu i-ai creat, Doamne. Trăiesc în suferințe, în probleme. Doamne, sunt atâtea certuri în vremea aceasta, Doamne, sunt atâtea dezbinări, sunt între soț și soție, Doamne, sunt divorțuri, soțul a părăsit soția sau invers, Doamne, sunt copii care au nevoie de mamă sau de tată, Doamne, și nu au, Doamne, o unitate în familie. Doamne, nimicește aceste planuri vrășmașe care au dus divorț, care au dus, Doamne, dezbinare, care au dus certuri, suferințe. Doamne, nimicește aceste duhuri în numele lui Iisus Hristos din Nazaret. Leg aceste duhuri de ceartă, de ură, de divorț, dezbinare, răzvrătire, neascultare, le leg în numele lui Iisus Hristos și le poruncesc să părăsească trupurile celor ce vă ascultă această emisiune. Restaurează, Doamne, vindecă, Doamne, eliberează, Doamne, adu din nou bucuria mântuirii. Poate sunt, Doamne, suflete care au căzut de la credință, Doamne, suflete care au fost odată în biserici, Doamne, și au căzut, s-au rătăcit în lume, Doamne, și au căzut sub poveri. Poate sunt sub pornografie, sub tutun, băuturi și alte lucruri. Doamne Dumnezeule, cheamă-i acasă, eliberează, Doamne, ridică-i din groapa mocirii, dă-le o mână de ajutor, Doamne. Nimicește aceste duhuri necurate, Doamne, care i-au robit prin aceste lucruri. Dacă sunt suflete care au nevoie să se elibereze de fumat, spune numele lui Iisus Hristos, renunț la fumat, renunț la țigară, renunț la viciul acesta și nu vreau să o mai pun în gură începând din această seară. Dacă sunt suflete care au probleme cu băutura, zic, Doamne Iisuse, renunț la băutura aceasta care m-a robit. Doresc ca din această seară să nu mai pun niciun pahar de băutură în gura mea, să fiu complet eliberat. Dacă sunt vicii de pornografie care sunt dezrobiți de tot felul de lucruri scârboase, zic, Doamne Iisuse, ajută-mă ca începând din această seară ochii mei să nu mai privească la aceste urăciuni, la aceste lucruri necurate, Doamne, și cugetul meu, mintea, ochii mei să fie sfințiți și curățiți. Dacă sunt suflete care au blestemat, au rostit cuvinte necurate, au batjocorit, au făcut alte lucruri, au rănit alte suflete, spune, Doamne Iisuse, îmi cer iertare pentru tot ce am făcut, pentru tot ce am vorbit, pentru tot ce am blestemat. Poate v-ați blestemat copiii, poate v-ați blestemat soțul sau soțul, soția sau invers. Zici, Doamne Iisuse, îmi retrag cuvintele, Doamne, mă dezic de ceea ce am spus, mă dezic de ceea ce am afirmat pe gura mea. Iartă-mă, Doamne, și vindecă-mi sufletul și mintea și ochii și cugetul. Doamne Iisuse Hristoase, încredințez toate aceste suflete în mâna și în brațul Tău și iau autoritatea asupra tuturor acestor duhuri care le-am amintit, de țigară, de băutură, de curvie, pornografie, de ură, de răutate, clevetire, le leg în numele lui Iisus Hristos din Nazaret, nume mai presus decât orice nume, le poruncesc să părăsească trupul, sufletul, viața celor ce au făcut această mărturisire și au îngenunchiat în fața televizorului, s-au unit cu mine, le poruncesc să părăsească trupurile lor, viața lor, familia lor, să se ducă direct în adânc, să nu se mai întoarcă niciodată. Lasă, Doamne, Duhul Tău cel Sfânt să umble pe cei ce ascultă și văd, lasă pacea Ta, lasă dragostea Ta, fă unitate, Doamne, și numele Tău să fie proslăvit și glorificat. Vă încredințăm pe toți în mâna și în brațul Domnului și să știți că în seara aceasta a fost o ungere deosebită și cred că Dumnezeu s-a atins de mulți dintre voi, cei ce ați ascultat, cei ce ați crezut, cei ce v-ați rugat împreună cu mine. Acum, sigur, ceea ce urmează este următorul lucru, să mulțumiți lui Dumnezeu. Spune, Doamne Dumnezeu, le-ți mulțumesc pentru că mi-ai dat și mie vindecare, mi-ai dat și mie eliberare, numește-le pe nume, m-ai vindecat, Doamne, de cancer, m-ai vindecat de băutură, de țigară. Doamne, doresc să fiu liber, să nu mai depind de aceste vicii, să te pot lăuda, să te pot slăvi pe Tine. Spune, Doamne, umple-mă cu Duhul Sfânt. Totdeauna unde se face curățenie, într-un loc și e dravului scos afară, trebuie să cerem ca Duhul lui Dumnezeu să fie prezent acolo, să ia Dumnezeu controlul vieții Tale, să ia Dumnezeu controlul trupului Tău, a ființei Tale, ca diavolul să nu mai poată să vină. Acolo unde este prezența lui Dumnezeu, acolo diavolul nu poate să locuiască. De aceea ceresc ca prezența lui Dumnezeu, pacea lui Dumnezeu să vină peste voi. Poate că nu o să se întâmple în secunda asta. Poate că nu vedeți sau poate nu simțiți neapărat ceva direct. Poate se întâmplă la noapte, poate se întâmplă mâine, poate se întâmplă în cursul săptămânii viitoare. Datoria noastră este să credem că Dumnezeu în această seară s-a atins de noi, că Dumnezeu ne-a ascultat rugăciunea și că Dumnezeu este Cel care va continua să aducă binecuvântarea, să aducă vindecarea, să aducă eliberarea, să aducă mântuirea în casele și în familie noastre. Sigur că, știți cum e vorba aceea, că o floare nu se face primăvară, n-ajunge doar când m-am rugat eu,
sau cum spune o cântare, rugăciunea mamei mele nu este de ajuns, eu trebuie să mă rog. Rugați-vă în continuare. Dumnezeu ne îndeamnă să stăruim. Stăruința înseamnă să ne rugăm de mai multe ori. Citiți un text din Sfânta Scriptură, special Evanghelia după Ioan, Evanghelia Dragostei. Citiți un psalm 2 dimineața când răsculați seara, mulțumiți lui Dumnezeu. Învățați să mulțumiți pentru mâncare, pentru orice pui în gură, cere să fie binecuvântat și mulțumește lui Dumnezeu. Învățați să aveți o viață de relație cu Dumnezeu, să-i dați slavă și dimineața când vă sculați, să-i dați slavă și când mâncați, să-i dați slavă și seara când vă culcați și să cereți protecție, să cereți ocrotire, să cereți garda de îngeri păzitori. N-aveți cum greși încercând să vă apropiați de Dumnezeu. Căutați o biserică bună unde să vă puteți hrăni din cuvântul lui Dumnezeu, să creșteți spiritual, să ajungeți la sfințire și în final la mântuirea sufletelor noastre. Mulțumim lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Mai avem vreo 5 minute la dispoziție. Dacă mai este cineva care vrea să ne sune, încă mai avem vreo 5 minute la dispoziție. Am afișat din nou telefonul 0358565656. Dacă nu, sigur că vă așteptăm în Biserica Maranata. Este loc suficient, să nu vă faceți probleme, că nu avem timp să ne rugăm. Toți cei care vin, sunteți bineveniți. Deocamdată avem serviciul de joia, de la 7, serviciile de duminică. Am spus și altă dată, dacă cineva dorește să ajung în familiile dumneavoastră, nu puteți veni, aveți bolnav. De exemplu, aseară am fost în Deva. M-a sunat cineva de acolo, a fost o reuniune între două familii, două surori cu familiile lor, au fost foarte multe probleme pentru care ne-am rugat, Dumnezeu a lucrat minunat și s-a făcut vindecare, s-a făcut eliberare. Deci dacă cineva dorește să mă duc, sigur că trebuie să-mi asigurați transportul sau să-mi plătiți transportul cumva să pot să-mi acopăr și eu cheltuielile. Dar cu toată dragostea, atunci când pot, sunt gata să vin și să facem dezlegare, să facem eliberare. Bun, haideți să mai luăm încă un telefon. Alo, bună seara! Alo, bună seara! Cu cine vorbim? Sunt Mărioara din Seveș. Așa, Mărioara din Seveș. Spuneți, vă rog. Da, aș vrea, bine, împreună cu dumneavoastră să vă rugați pentru spatele meu. Spate, da? Așa. Altceva? Da, coloana. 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 Și am o soră care este operată de coxatroză, iarăși a luat un virus din spital. Vă rugăm frumos. Sigur da. Că da. Ne rugăm și pentru ea. Da. Bine, mulțumim. Și sora Bogdan Maria și sora Ulpia. Cum o cheamă? Sora Bogdan Maria. Și numele mic. Și da. Sora Ulpia. Lucia. Ulpia. Ulpia, scuze. Ulpia. Ulpia, bun. Bine, ne da. Vom ruga. Mulțumim frumos de telefon. Mulțumim și noi, mulțumim. Doamne ajută, noapte bună. Mulțumim. Doamne Dumnezeu, le măunesc cu Mărioara din Sebeș, care în această seară vine, Doamne, să mijlocească pentru sora ei care este operată, Ulpia, și pentru sănătatea ei, pentru spatele ei, pentru coloană. Doamne Dumnezeule, vin să cer iertare în numele lui Iisus Hristos pentru orice greșeală, orice păcat, orice fără de lege, să vrește cu voie, fără de voie, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Doamne, scrie dezlegare, scrie grațiere în dreptul acestor suflete, de asemenea vin să dezleg aceste suflete în numele lui Iisus Hristos de Nazaret, de orice greșeală, de orice păcat, de orice fără de lege, să vrește cu voie, fără de voie, cu știință, cu neștiință, cu vorba, cu fapta sau cu gândul. Doamne, iau autoritate în numele lui Iisus Hristos asupra acestui duc de boală care este peste Mărioara din Sebeș, în special problema cu spatele, cu coloana, mustru aceste duhuri și toate celelalte asociate cu ele și le poruncesc în numele lui Iisus Hristos să părăsească trupul ei, viața ei, familiei, să se ducă direct în atâng. De asemenea, Doamne, iau autoritate asupra surorii ei, asupra celor duhuri de boală care au fost peste sora ei, care a fost operată în numele lui Iisus Hristos. Poruncesc acestor duhuri de boală și toate celelalte asociate cu ele să părăsească trupul ei, viața ei, să ducă direct în adânc, să nu se mai întoarcă niciodată. Doamne, te rog, lasă ungerea ta, balsamul tău de vindecare, prin rănile tale le declar vindecate pe amândouă, Doamne, să se știe, să se cunoască că Tu ești același, nu Te-ai schimbat și prin rănile tale, Doamne, orice boală poate fi vindecată. Lasă protecție, lasă ocrotire, lasă binecuvântare, pace și sfințire și numele Tău să fie proslăvit și glorificat în toate. Amin, amin, amin. Bun. Timpul s-a scurs, mulțumim frumos, ne vedem din nou săptămâna viitoare cu ajutorul lui Dumnezeu. Până atunci, așa cum spunem de obicei, nu uităm tot ce are suflare să laude pe Domnul, lăudați pe Domnul. La revedere, pe săptămâna viitoare, Doamne ajută!
Ați urmărit o emisiune realizată de pastorul Marius Hațegan din partea lui Dumnezeu pentru sufletele noastre. Pentru o întâlnire personală cu pastorul Marius Hațegan, vă așteptăm la Biserica Maranata din Alba Iulia, strada Liviu Repreanu, numărul 1. Dumnezeu să vă binecuvinteze!